Bună seara, stimați telespectatori, sunt Denis Rifai, începe emisiunea 40 de întrebări, iată regulile. Îi voi adresa invitatului meu 40 de întrebări, pentru fiecare întrebare va avea 2 minute să răspunde dacă îi mai rămâne timp, iar eu consider că este necesar, invitatul poate folosi timpul rămas pentru a răspunde la celelalte întrebări, de asemenea, invitatul meu are dreptul să refuze să răspundă, să începem. Îl am alături de mine pe marele fotbalist Gică Popescu. Bună seara, bine ați venit! Rămână, mulțumesc de invitație! Sunteți unul dintre cei mai iubiți sportivi pe care îi are România și aparent nu ar fi secrete despre dumneavoastră, însă pe măsură ce mă documentam, am descoperit că sunt multe lucruri care încă nu se știu și cred, sper cel puțin, că o să le lămurim în această seară. O să punctez doar câteva chestiuni, vreau să subliniez că ați fost capitanul fiecărei echipe pentru care ați jucat în toți cei 20 de ani de carieră sportivă și că ați fost numit de nenumărate ori cel mai bun fotbalist român al anului. Astăzi sunteți consilierul onorific al premierului Ludovic Orban și președintele FC Viitorul Constanța. Propun să mergem direct cu întrebările. Așa că, în pandemie a stat izolat 5 săptămâni, o perioadă care vi s-a părut cumva agreabilă. Merg pe vorbele dumneavoastră, am făcut foarte, foarte mult sport. În fiecare dimineață alergam o oră în curte, iar după amiaza o oră de sport în casă. Mă uitam la filme, mâncam puțin, am slăbit 4 kg, ceea ce este wow! Ba mai mult, ați găsit chiar puterea să glumiți pe seama prietenului dumneavoastră, Dan Petrescu, aflat și el în izolare. Ați spus așa, probabil e băgat sub pat și nu răspunde la telefon, așa e de fricos. Ați râs dumneavoastră de Dan Petrescu, dar în urmă cu doar câteva săptămâni v-ați testat voluntar de coronavirus pentru că nu vă simțeați foarte bine și ați descoperit că sunteți pozitiv, ați stat 10 zile în spital, iar la externare ați declarat că au mai rămas totuși ceva probleme la plămâni. Vreau să știu dacă v-a fost frică atunci când ați aflat că sunteți bolnav. Urmează întrebarea. Cum v-ați îmbolnăvit de COVID? Bun, dar aș vrea să știu și eu cum s-a întâmplat și toată lumea mă întreabă de acest lucru. La un moment dat am plecat cu câțiva prieteni în Delta, era luni, pentru prima dată când am lăsat garda jos, eu în toată această perioadă dădeam sfatul la toată lumea să se protejeze, să poartă mască. Eu am purtat tot timpul mască, aveam dezinfectați cu mine oriunde mergeam și am plecat la un moment dat cu câțiva prieteni în Delta, era luni dimineața când am plecat și atunci am lăsat garda jos. Joi au început simptomele, am avut o durere de cap foarte puternică, după care seara, tot timpul nopții am avut frisoane. A doua zi, văzând această stare, am zis să merg acasă. Eu credeam că sunt răcit pentru că mă prinsese o ploaie mergând cu barca și venind către casă. Am venit acasă, am stat sâmbătă, duminică și luni dimineața, crezând că sunt răcit, luăm pastile de răceală și luni am făcut testul pe care în mod normal îl făceam în fiecare săptămână pentru echipa de fotbal, că știți că fiecare echipă are obligativitatea o dată la două săptămâni să se testeze. Am primit rezultatul pozitiv seara, după care au urmat cele 10 zile de spitalizare. Imediat ce am ajuns în spital, mi s-au făcut analizele și analizele au ieșit toate foarte, foarte bine. Văzând analizele, au zis cei de la Matei Baș că ar fi foarte bine să fac și un CT la plămâni. Am făcut acest CT la plămâni și mi-a ieșit o pneumonie interstițiară, care trebuia ținută sub control. Am stat cele 5 zile pe tratament, după care această pneumonie era în progres, a apărut noi focare, am mai stat încă 5 zile, tot pe tratament, după care am plecat acasă, 4 zile de izolare și asta a fost. A fost frică? De așa ceva? A trecut prin atâtea de-a lungul timpului încât coronavirusul nu mă poate speria. Mulțumesc. În iunie cereați guvernului Orban să găsească soluții pentru redeschiderea stadionelor și atrăgeați atenția că se pierd foarte mulți bani în fotbal. Vă citez acum. Va fi un an greu, deja pierderile se simt la cluburi. Eu insist pentru readucerea publicului pe stadioane. Bineînțeles că trebuie să primeze aceste măsuri de siguranță, dar poate ne gândim la un scenariu, sunt vorbele dumneavoastră. Apropo de pierderi, până acum, cele mai importante 5 campionate din Europa au estimat pierderi totale de
4 miliarde de euro, dintre care cei mai loviți înțeleg că sunt britanicii, cu pierderi estimate la 1 miliard de euro pentru Premier League. Și nu doar în fotbal au existat pierderi, lumea sportului a fost afectată în totalitate de acest virus. Vreau să știu dacă sunt cluburi în România care riscă să dispară. Urmează întrebarea: cum schimbă coronavirusul lumea sportului? Într-adevăr, lipsa spectatorilor este un lucru care la echipele cu un public destul de mare se simte. Noi, din fericire și din păcate, nu avem un număr atât de mare de spectatori, însă impactul financiar este destul de mare. Pentru un club ca Viitorul, câteva sute mii de euro sunt importante. Bineînțeles că acest impact al coronavirusului către sport în general este unul extrem de dur, pentru că partenerii noștri nu mai reacționează la fel cum o făceau înainte, publicul nu mai vine la stadion, deci sunt cluburi care au pierderi de zeci de milioane de euro, sume importante care se pierd datorită acestei pandemii. Noi dorim ca lucrurile să se intre la un moment dat în normal. Să putem să readucem publicul la stadion, din păcate nu sunt vremuri de a face așa ceva, pentru că vedem cel puțin la noi lucrurile se complică din ce în ce mai rău. Sperăm ca partenerii să rămână lângă sport, lângă noi, pentru că este o dovadă de a susține sportul, de a susține fotbalul, de a susține celelalte sporturi, chiar în aceste momente de criză, momente dificile. Și cu toții sperăm că această pandemie, în timpul cel mai scurt, să înceteze. Pentru că face rău nu numai sportului, face rău întregii planete. Continuăm. Industria fotbalului vehiculează sume colosale. De exemplu, am aflat că cel mai scump jucător al momentului valorează 177 de milioane de euro. Iată ce spunea Cristiano Ronaldo, un jucător care nu se mai află acum între primii 5 cei mai valoroși din seria A, citez: acum orice jucător valorează 100 de milioane de euro, deși nu a demonstrat nimic. Sunt mulți bani în fotbal, văd că și un fundaș și un portar costă acum peste 70-80 de milioane de euro. Nu sunt de acord, dar așa e lumea acum. Și ca să putem face o comparație, știm că în 1995, adică în urmă cu 25 de ani, când dumneavoastră ați fost transferat de la Tottenham la Barcelona, clubul a plătit pentru dumneavoastră aproximativ 4 milioane de dolari. Se rulau cu totul alte sume pe vremea aceea, mult mai mici față de cifrele de astăzi. Vreau să știu câți bani sunt rulați în lumea fotbalului acum și de ce unele cluburi plătesc atât de mulți bani pentru un jucător. Urmează întrebarea: sunt jucătorii de astăzi supraevaluați? Îmi aduc aminte de un răspuns pe care l-a dat Mourinho unui ziarist atunci când a fost întrebat dacă nu cumva transferul lui Pogba era unul, atunci era cel mai scump transfer, 120 de milioane. Și Mourinho a răspuns: astăzi este un transfer foarte, foarte mare, în câțiva ani vi se va părea ieftin. Și așa s-a întâmplat. Cel mai mare transfer făcut vreodată a fost al lui Neymar, 225 de milioane de euro. Cum ai spus, sunt jucători care înainte, de clasă medie, care se transferă pe sume de 70, 60, 70, 80 de milioane de euro. Fundași, în mod normal, aceste sume se plătesc pentru cei care dau golul, pentru cei din față, nici de cum pe cei din spate. Dar au ajuns fundași care să coste 60, 70, 80 de milioane de euro. Eu nu cred că aceste sume sunt normale, indiferent de cât de valoros este un jucător. Însă fotbalul a ajuns la un asemenea nivel. Câștigurile cluburilor și plățile făcute de către televiziuni sunt atât de mari încât bugetele cluburilor cele mai importante au ajuns spre 1 miliard de euro. Echipe precum Barcelona, Real Madrid au bugete în jurul sumei de 1 miliard de euro. În momentul în care ai un astfel de buget, îți permiți să plătești în primul rând salarii mari la jucători, să plătești sume de transferii importante. Să spun, o sumă care rulează în întreg fotbalul este foarte, foarte greu. Întreg că nu știe nimeni, sau cel puțin este foarte greu de estimat. Însă, într-adevăr, fotbalul a ajuns la nivel financiar uriaș, din păcate nu și la noi. Nu a rămas la nivelul pe care cluburile din vest îl aveau în anii 90, 90, 95. Dar sunt supraevaluați jucătorii? Mulți dintre ei, da. Continuăm.
A jucat fotbal timp de 18 ani la echipe mari din țară și din străinătate, numără acum doar câteva, Universitatea Craiova, Steaua, Dinamo, PSV, Galatasaray, Barcelona, al căror capitan ați și fost. Ați câștigat campionate în România, în Olanda, în Turcia, ați câștigat Cupa României a Spaniei, Cupa UEFA. Timp de 15 ani ați fost jucător și capitan și la echipa națională, o carieră cu adevărat impresionantă, despre care, spuneți așa și vă citez, am fost privilegiat. Am jucat alături de mari fotbaliști, am câștigat baloane de aur, am fost la 3 campionate mondiale, am fost norocos, știu că v-a rămas în suflet. Momentul în care, la Craiova, un stadion întreg scanda Gică Popescu, Dumnezeul nostru, dar vreau să știu, în afară de această amintire, ce alt moment vă mai aduce lacrimi în ochi. Urmează întrebarea. Ar mai fi Gică Popescu un campion astăzi în fotbalul modern? În primul rând vreau să spun că mi-ar fi plăcut să câștig un balon de aur, dar n-am câștigat niciunul. Dar balonele de aur sunt pentru jucătorii care fac performanța la un anumit, la un anumit nivel. Cred că da. Văzând ce se întâmplă în fotbalul de astăzi, mi-a plăcea să cred că aș fi fost la fel de important cum am fost și în perioada când eu jucam pentru echipele pe care le-ai enunțat mai devreme. Au fost perioade superbe pe care le-am trăit la echipa națională, la cluburile la care am jucat. Atunci când am plecat în străinătate, visul pe care l-am avut întotdeauna și întotdeauna am spus că un fotbalist se poate considera realizat în momentul în care face două lucruri. Joacă la cel puțin un campionat mondial sau un campionat european și câștigă cel puțin un titlu important. Eu când vorbesc titlu important, mă gândesc la o cupă europeană. Fie Cupa Campionilor, înainte era și Cupa Cupelor sau Cupa UEFA. Eu am avut șansa să câștig 3 din 4. Să particip la 3 campionate mondiale, la 2 campionate europene. Uitându-mă la fotbalul de astăzi, cred că aș fi avut un loc important în tot acest peisaj fotbalistic și cred că la un nivel cât mai înalt. Ce simte un om când aude că un stadion întreg scandează Gică Popescu, Dumnezeul nostru? Am avut parte de-a lungul carierei de multe, multe momente importante. Dacă mai pune acum să aleg unul, ar fi momentul de la Craiova, când am jucat contra celor de la FC Argeș Pitești. Am dat gol în minutul 91 și am câștigat cu 2-1. Ne pregăteam pentru a merge la Sibiu și a juca și a câștiga la Sibiu pentru a intra în cupele europene. Și după meci m-am dus la mașină și când să plec, în fața mașinii mele erau suporteri întinși pe jos care strigau: cobor la noi sau treci cu mașina peste. Deci ăla e momentul cel mai drag pe care l-am trăit în fotbal. Dar am avut parte fost de momente frumoase. Ați mai fi fost campion și astăzi? Campion. Mare. Mare campion. Mare campion. Merg acum la începuturile noastre în fotbal. Continuăm așadar. Și din nou merg pe vorbele dumneavoastră. Când am intrat în vestiarul de la Craiova, aveam 17 ani. Nu o să uit niciodată senzația pe care am avut-o. Ne-au luat 4 inși de la tineret și ne-au adus la echipa mare, m-a luat amețeala. Erau toți îmbrăcați în albastru, era colosal, parcă intrasem într-un templu. Erau toți uriași acolo, în afară de Balaci. Eu îi aveam tapetați în spatele patului meu, cu ei am crescut. Vreau să știu dacă ați primit vreun sfat de la marii fotbaliști ai Craiovei, dacă v-a ghidat cineva pe drumul acesta. Urmează întrebarea. Care a fost frica dumneavoastră cea mai mare? În fotbal? Atunci. Atunci? În acel moment. Nu era vorba de frică. Eu le purtam acestor uriași fotbaliști un respect incredibil, pentru că am crescut cu ei. Când am deschis ochii pe televizor, uitându-mă la fotbal, am deschis ochii pe marea echipă a Craiovei. Pentru mine, Cămătaru, Ștefănescu, Balaci, Cârțu și toți acei uriași erau icoane. Așa cum ai spus, aveam în spatele patului unde dormeam portretele tuturor jucătorilor. Nu aveam altceva decât portretele lor. Și mă uitam la ei ca la icoană. În momentul în care am ajuns să fac parte sau să fiu în același vestiar cu ei, cum ai spus, când am intrat înăuntru și era acea mare albastră, mi s-a tăiat respirația. Norocul meu că Marian Băcu era
din Maglavit, comună de la 15 km de Calafat, m-a tras de mână și m-a așezat lângă el, pentru că altfel probabil aș fi căzut din picioare de emoții. Deci ăla este iarăși un moment de referință pe care eu l-am și când fac un flashback așa, mi-aduc aminte de, dacă mă întreb care sunt momentele cele mai frumoase pe care mi le-au oferit fotbalul, ăla e un moment extraordinar. Ajunsesem să împart vestiarul cu idolii copilăriei mele. Asta și este nu v-a fost frică? Asta? Aceasta a fost întrebarea mea, dacă nu v-a fost frică. Un astfel de moment nu te sperie, te motivează. Iar pe mine, acel, făcând parte din vestiarul și stând cu acei uriași, probabil că a fost primul motiv care m-a mobilizat și care mi-a dat încredere să fac tot ce am făcut după aceea. Mulțumesc. Mergem mai departe. Mergem cu prima întrebare roșie. Ați avut o carieră extraordinară în fotbal, mai apoi ați dezvoltat afaceri de succes, aveți o familie foarte frumoasă și cu toate acestea ați povestit că în tinerețe nu erați deloc curajos. Și acum merg pe vorbele dumneavoastră. Aveam prietene, nu iubite, erau puțini cei care aveau privilegiul să aibă o prietenă. Eu nu am fost un privilegiat, sunt mai timid de fel. An mai târziu, lucrurile s-au schimbat, se pare, nu ați prins doar curaj, v-ați descoperit și latura romantică și am citit că ați scris chiar și versuri pentru soția dumneavoastră, spuneați așa, vă citesc din nou, în momentul în care ești îndrăgostit, realizezi că poți face lucruri de care înainte nu erai conștient că le poți face. O declarație romantică. Aș vrea să știu dacă succesul ca fotbalist v-a dat încredere ca bărbat și v-a ajutat să vă vindecați timiditatea din tinerețe și aș vrea să-mi spuneți dacă e greu atunci când ești un bărbat cu bani să poți să faci diferența între dragostea adevărată și iubirea pe interes. Urmează întrebarea. Ați fost vânat de femei pentru faima și averea dumneavoastră? Bun, mi-e greu să spun, însă probabil, habar n-am, nu am simțit vreodată că s-ar fi întâmplat așa ceva, să fiu vânat pentru bani. Niciodată nu am dorit și probabil din mândrie, din orgoliu, am considerat că sunt un bărbat care poate să emite pretenții și fără să avea buzunarul plin, nu? Și lucrul ăsta s-a întâmplat încă de când eram junior la Craiova, când am făcut foame ce n-a făcut mult jucător. Eu până ajunge să fac parte din echipa mare, au fost zile în care stăteam de sâmbătă până luni fără să mănânc. Da? Și jucam la echipa mare la Craiova, nu jucam la juniori. Și trecând timpul, tot timpul am crezut că eu ca bărbat nu trebuie neapărat să fiu un bărbat bogat ca să pot să emit pretenții vis-a-vis de partea feminină. Și această părere bună pe care am avut-o atunci s-a păstrat și după aceea și nu am simțit niciodată că am fost vânat pentru bani. Cu toate că banii ajută și ajută mult. Continuăm tot cu întrebare roșie. O România întreagă știe, Gică Hagi vă este cumnat, soțiile dumneavoastră sunt surori. Știm că începuturile nu au fost tocmai ușoare. L-ați rugat pe Gică Hagi, care vă era prieten, să vă ajute să o cunoașteți pe sora soției sale. Răspunsul a fost unul sec. Citez, nu-ți dau numărul, descurcă-te. Nu doar că v-ați descurcat, v-ați și căsătorit în 1999, numai că atunci când ați cerut-o de nevastă, soția dumneavoastră nu a spus din prima da, ci v-a răspuns cu o întrebare și citez acum, dar nu crezi totuși că ar trebui să mai vorbim? Iar dumneavoastră i-ați răspuns că veți avea timp să vorbiți după aceea mulți ani. Vreau să știu cum i-ați comis pe socrii dumneavoastră să vă accepte atât de repede în familie. Urmează întrebarea roșie. De ce v-ați grăbit să vă căsătoriți? Nu cred că m-am căsătorit absolut deloc de vreme. Am stat prieten cu soția mea aproape 2 ani de zile. Iar eu nu cred că există aici o limită de timp. Cunoști pe cineva și trebuie să te căsătorești într-un an, 2, 3 sau 7. Nu cred că este un șablon pe care toți trebuie să-l urmăm. Fiecare dintre noi, vis-a-vis de persoana iubită, persoana cu care suntem, cred că facem anumite evaluări, în primul rând sentimentale, cred eu, da? Și când dorim să facem un anumit pas, așa cum l-am făcut eu, luăm atunci când considerăm noi că a venit timpul. Eu m-am căsătorit
în momentul în care am considerat că a venit timpul și am considerat că soția mea este persoana pe care o doream să fie lângă mine. Bine, și socrii, ce v-au spus? Socrii ne-am dus târziu, când lucrurile erau deja rezolvate. Doar le-am spus că dorim să facem acest pas și... Da, cred că s-au bucurat și se bucură în continuare ca un inginer ca mine. Mulțumesc! Mergem mai departe. Cariera dumneavoastră v-a adus această siguranță financiară chiar din vremea comunismului. Și acum, Valentin, fiul lui Nicolae Ceaușescu, a fost întotdeauna interesat de fotbal și darnic cu echipele preferate. În noiembrie 89, echipa națională, din care și dumneavoastră făceați parte, întâlnea Danemarca. Valentin Ceaușescu a venit în vestiar și a anunțat o primă fabuloasă pe atunci. În cazul victoriei, fiecare jucător ar fi primit câte 1500 de dolari contra valoarea a două mașini Daci la vremea aceea. Și Ministerul Apărării a oferit atunci o primă, un aparat video. A fost un meci fabulos în cele din urmă. România a învins Danemarca și s-a calificat din nou după 20 de ani la un campionat mondial. Știu că revoluția v-a prins în Italia și vă citez acum din nou. Plecam cu Craiova să facem meciuri. Mai luam și noi un ban. 200-300 de dolari. Urmează întrebarea. Cu ce avere v-a prins revoluția? Într-adevăr, în acea perioadă eram, noi fotbaliști eram privilegiați, pentru că față de restul populației câștigam foarte, foarte bine. Mi-aduc aminte că în 88, când am jucat la Steaua, cu banii pe care am câștigat în ultimele două luni, ultima lună a fost când am câștigat campionatul, mi-am luat prima mea mașină. Deci câștigam foarte, foarte bine. Ce avere? Greu de spus. Sigur, aveam două locuințe în Craiova. Aveam o mașină pe care o cumpărasem, un Opel Ascona, pe care o cumpărasem de la cineva din Craiova. Aveam o cameră de filmat, care atunci era o valoare importantă, și ceva bani la cec. Da? Dacă ar fi să mă raportez la ce câștiga un om normal, puteam să mă consider o persoană foarte bogată în acele vremuri. Dar să spun cât, nu mai știu. Ne-a spus deja toată averea. Am notat-o. Mulțumesc. Continuăm. Am văzut prima promisă de Valentin Ceaușescu în 89, înainte de meciul pentru calificarea la campionatul mondial. Doar, aici este un element, el a vorbit la vremea aceea cu absolut toți jucătorii naționalei, mai puțin cu dumneavoastră. Aveți deja un conflict cu familia Ceaușescu pentru că în vara lui 88, în timpul stagiului dumneavoastră militar, ați fugit de la Steaua, echipa favorită de familia dictatorului, și v-ați întors să jucați la Craiova și merg acum cu o declarație a martorilor de la o întâlnire halucinantă. Citez: am avut o discuție în birou la generalul Ilie Ceaușescu, care a turbat de furie când a auzit că Gică vrea să se întoarcă la Craiova. L-au arestat pe loc și l-au dus într-o cameră alăturată, însă am profitat de o clipă de neatenție și l-am scos din biroul ăla și duș am fost. Am plecat spre Calafat, iar apoi am trecut în Bulgaria și am stat acolo ascunși două săptămâni. Toată lumea era pe urmele noastre, poliția, securitatea, armata. În cele din urmă ați reușit să rămâneți la Craiova, la echipa dumneavoastră de suflet. Vreau să știu dacă a fost vorba de curaj sau de o promisiune de oltean făcută fanilor Craiovei. Urmează întrebarea. V-a fost frică să vă opuneți totuși familiei Ceaușescu? Sunt puține două minute și ar fi foarte mult de vorbit aici, dar puteți să urmăriți această poveste în cartea scrisă de Daniel Nanu, Viața mea. Eu am făcut o promisiune, într-adevăr. Am făcut o promisiune, în primul rând, tatălui meu și, în al doilea rând, o promisiune primului secretar de atunci, Traian Ștefănescu, două persoane care nu mai sunt, au murit, și tata și Traian Ștefănescu. Traian Ștefănescu m-a oprit la un moment dat când eram în vacanță în Craiova și mi-a zis că se fac presiuni foarte mari să mă lase să joc pe perioada armatei la Craiova. Și el mi-a zis: te las numai dacă îmi promis că te întorci înapoi. Deci asta era prima promisiune. Și a doua promisiune a făcut-o în tatălui meu, că mă duc pe perioada armatei, după care mă întorc la Craiova. Acea vară a fost una extrem de tumultoasă, pentru că, într-adevăr, aveam mandat de arestare emis de către
nu știu, garnizoana unde eram serge major, da? Și ca să scăpăm, de arestare, am plecat cu Nățică Zanfir în Bulgaria, unde am stat 3 săptămâni. Acea poveste cu discuția cu Ilie Ceaușescu, într-adevăr, am fost chemat la București, am venit împreună cu tatăl meu, Nețică Zanfir, și cu președintele clubului. Și la un moment dat am rămas eu singur în birou. M-a întrebat Ilie Ceaușescu dacă vreau să semnez pentru Steaua. Eu am zis că nu. A apăsat un buton sub masă. Au venit 2 soldați înarmați. M-au dus într-o cameră alăturată. Eu le-am zis, i-am întrebat dacă fug, trageți. Loc de tremuram arma în mână. M-au lăsat să plec, m-au zis, du-te la garnizoane și arestați-l, țineți-l în garnizoane. Eram însoțit de cei doi... Vă mai dau un minut. Da, de cei doi soldați. După care, eu eram conștient că trebuie să întâmple ceva, nu puteau să mă aresteze, pentru că la 2 săptămâni juca Craiova la, Steaua la Craiova. Pe drum, au strigat de la geam să ne întoarcem înapoi și mi-a zis, du-te, îți dăm 2 săptămâni învoire, în 2 săptămâni și înapoi. Ne-am dus la Ghencea, la unde era clubul, la garnizoană, și era, nu știu cine era comandantul clubului, mi-a dat acea învoire pentru 2 săptămâni și de față cu dânsul am rupt-o și am aruncat-o sus. Și am zis, mă întorc la București când voi dori eu, nu când vreți voi. A luat mașina și la Craiova. Mulțumesc. Continuăm tot cu o întrebare roșie. După Revoluția din 89, primul dumneavoastră contract a fost în Olanda, la Eindhoven, o lume complet diferită, alte mentalități și un alt fel de a juca fotbal. Ați spus despre acea perioadă, din nou merg pe vorbele dumneavoastră. În primele luni eram trist, stăteam numai în cameră, vorbeam foarte mult la telefon, am bătut recordul, am plătit într-o lună peste 20.000 de gulden factura, nu era mobil, era telefonul din camera hotelului, credeam că dacă hotelul este plătit de club, se plătește și telefonul. Când mi-au virat salariul, au oprit suma din factură, eu aveam impresia că există cadouri. Vreau să știu acum de ce v-a fost atât de greu la început să vă adaptați la viața din Occident și ce anume exact nu v-a plăcut. Urmează întrebarea roșie. V-ați simțit inferior printre străini? În acea perioadă petreceam momente extraordinare la Craiova. Voi mai devreme eram considerat Striga Galeria, Gică Popescu, Dumnezeul nostru. Mi-aduc aminte de momentele în care anunțau formația și mă lăsau la final. Când am ajuns la Eindhoven, am plecat direct în cantonament cu echipa. Am stat 2 săptămâni undeva în nord, după care ne-am întors la Eindhoven și am stat într-o cameră de hotel, pentru că nu căutam casă, nu găseam casă și trebuia să stau la hotel. Și din toată acea viață frumoasă pe care aveam la Craiova, prieteni, familie, toată lumea în jurul meu, eram cel mai important jucător al Craiovei în acele momente, să vii și să te găsești singur într-o cameră de hotel la numai 22 de ani, fără o experiență extraordinară. Aveam 6 luni de zile de la Revoluție, eram și noi, atunci am început să facem cunoștință cu tot ce înseamnă viața în Occident, cu echipe importante, jucaserăm campionatul mondial, deci era dintr-o într-un peisaj în acesta plin de dragoste, de prieteni, să vin într-o cameră de hotel și să te duci la antrenament, după care să vin la hotel, era foarte greu de acceptat. Și atunci ce făceam? Puneam la pe telefon și sunam acasă, sunam pe toată lumea. Da? E, când a venit prima factură, am zis că nu văd bine. Și a întrebat managerul clubului, măi, vedeți că s-ar putea să fie un 0 în plus. Nu există să vorbești de 18.000 de gulden la telefon. Erau 10.000 de dolari. Nu. Dar 10.000 de dolari atunci acum erai 4 apartamente în Calafat, dacă vroiam, da? Și a zis, nu se poate. De 3 ori s-a întors secretara și a zis, Manny, spuneam, sunt 18.000 de gulden. A zis, femeie, nu există așa ceva, sunt 1.800. Și erau 18.000 de gulden. Vă mai dau timp? Da, deci stăteam în cameră pentru că încercam să păstrez acea legătură cu Craiova, acea legătură cu prietenii, acea legătură cu familia, pentru că, repet, tot ce făceam de dimineața până seara au 2 zile antrenament, 2 ore antrenament, după care acasă, în cameră, și la hotel. Și tot nu mi-ați răspuns. Vă simțeați inferior?
Niciodată n-am avut această, niciodată, oriunde am fost. Probabil că aceasta a fost unul dintre atuurile mele pentru că am reușit să mă impun în sănătate, că nu m-am simțit niciodată inferior, din contră. Mulțumesc. Continuăm. Ați început stagiul militar în noiembrie 1987, când aveați 20 de ani, deși erați legitimat ca jucător la Universitatea Craiova, ați fost transferat forțat la Steaua, pentru că autoritățile comuniste, am vorbit puțin mai devreme, doreau să aibă acolo cei mai buni jucători din campionat. Și pentru că erați un jucător bun, am înțeles că și în armată ați fost un fel de soldat privilegiat. Nu ați făcut instrucție de front, nu ați participat la marșuri forțate, nu ați tras în poligon și nu ați făcut pază. Înțeleg de asemenea că nu ați fost chiar singurul dintre colegii dumneavoastră care au făcut armata la VIP. Există însă și astăzi acea opinie generală că armata face dintr-un băiat bărbat. Chiar una dintre invitatele mele îmi spune aici la o emisiune că în România nu mai sunt bărbați adevărați din cauza faptului că nu se mai face armata. Urmează întrebarea. Este adevărată zicala armata te face bărbat? Nu. În ceea ce mă privește, nu. Pentru că am devenit bărbat fără să fac armata așa cum o făceau alții. Dar nu am fost privilegiat. În cele 2 luni de zile cât am stat în cazarmă, chiar am făcut armata nu ca ceilalți, dar stăteam în cazarmă, ne mai puneau să mai dăm cu mătura, pentru că eram împreună cu Zanfir și cu Ștefan, portarul de la Craiova. Zic că povesc că da cu mătura. Și da, și țineau și pe ei cu mine în garnizoană, pentru că vreau să mă forțeze să semnez pentru Steaua. Am stat 3 luni de zile, după care în ianuarie, în ziua în care Steaua pleca în cantonament în Italia, m-a chemat Iordănescu la Ghencea, la stadion. Eram împreună cu Valentin Ceaușescu și mi-a zis: rămâvii și faci cele lunile până în vară armata, cât pe perioada armatei vii și joci la noi și vedem în vară ce se mai întâmplă. Și atunci a zis: ok, semnez și rămân pe perioada stagiului militar până în vară și din vară vedem ce se întâmplă. Și am acceptat să stau, să joc la Steaua, lucru care mi-a prins foarte, foarte bine. Acele 6 luni de zile m-a schimbat enorm. Și eu cred că au fost hotărătoare în tot ceea ce am devenit după aceea ca fotbaliști. Am căpătat o experiență incredibilă și o încredere nemaipomenită în acele 6 luni de zile. Și revenind la întrebare, eu cred că am devenit bărbat. În cele 2 luni de armată, nu cred că s-au făcut foarte multe schimbări în ceea ce reprezentam eu ca bărbat. Deci asta cu că bărbat, armata face bărbatul bărbat, nu sunt totalitate de acord, chiar deloc. Continuăm. Mergem acum într-o perioadă dificilă a vieții dumneavoastră. Nu o să fie singurul moment în emisiune. 3 ani, 1 lună și 10 zile de închisoare cu executare ați primit în dosarul transferurilor, dosar în care au fost trimiși la închisoare și George Copos, Meme Stoica, Victor și Ioan Becali, Cristi Bocea. Se întâmpla pe 4 martie 2014. Ați fost acuzat de evaziune fiscală și spălare de bani. La vremea respectivă au fost câteva voci care au susținut că ați făcut închisoare nevinovat și printre ei Gigi Becali, care spunea, citez: Gică Popescu a făcut pușcărie pentru Copos. Și Pompiliu Popescu, fost medic al echipei naționale, susținea că la condamnarea dumneavoastră ar fi contribuit în mod indirect și Anghel Iordănescu. Pompiliu Popescu spunea că problemele dumneavoastră au plecat de la faptul că ați rătăcit un act de vânzare-cumpărare a unei tranzacții imobiliare făcute cu Anghel Iordănescu și că i-ați fi cerut acestuia o copie după act și, deși v-a promis că vă o aduce, nu a mai făcut-o niciodată, iar dumneavoastră nu ați putut justifica o anumită sumă de bani. Ați făcut și câteva declarații despre Anghel Iordănescu și vă citez acum: cu Iordănescu e ceva personal, ceva mai urât, nu țin neapărat să îl văd. Vreau să știu de ce s-a răcit relația cu Anghel Iordănescu. Vreau să știu dacă considerați pe cineva în vreun fel responsabil pentru problemele pe care le-ați avut în justiție. Urmează întrebarea. Ce nu se știe despre arestarea dumneavoastră? Întotdeauna am fost o persoană care și-a asumat tot ceea ce a făcut și lucrurile mai bune, lucrurile mai puțin bune, fac parte din viața noastră. Și cred că un bărbat adevărat își asumă și lucrurile pozitive și cele negative. Nu o să comentez niciodată și n-am făcut-o nici atunci la condamnare, nici după aceea, să comentez o decizie a instanței. Nu mi-a convenit, întotdeauna am considerat-o nedreaptă, însă cred că
cu multă demnitate mi-am dus la bun sfârșit această condamnare. Problema cu Neapuiu nu are legătură cu fotbalul, nu are legătură cu ce ai spus mai devreme cu respectivul document. Este o chestiune mai mult bărbătească între mine și dânsul, pe care niciodată nu am clarificat-o cu domnia sa. De ce? Făcând acest lucru, cred că în primul rând ar trebui să o clarificăm împreună ca doi bărbați, pentru că eu am așteptat, crezând și fiind convins și sunt în continuare convins că dânsul a greșit la un moment dat față de mine și de familia mea, să dorească să discutăm și să, probabil, să-și ceară scuze, credeam eu. Nu s-a întâmplat lucrul acesta și atâta timp când nu s-a întâmplat, eu am o relație cu dânsul de respect, ne vedem, ne întâlnim, vorbim, m-a sunat acum când eram în spital la Matei Balș și mi-a urat sănătate, deci am avut atâtea momente frumoase împreună, încât nu pot să șterg cu burete toată istoria pe care am avut-o cu Neapuiu la echipa națională și în perioada când am fost la Steaua, tot dânsul era antrenor. Dar acea problemă a noastră rămâne și nu o să vorbesc niciodată de ea atâta timp ca noi, ca doi bărbați, nu am pus-o pe masă și să o discutăm cel puțin. Deci, în rest, când faci anumite lucruri, ți le asumi, cele bune și rele. Repet, o să consider toată viața mea acea decizie greșită, nu voit greșită, dar cu toții greșim. Și până la urmă și judecătorii sunt oameni și ei pot Mulțumesc. Greși. Continuăm. Urmează o întrebare Pe roșie. Nu avem un plus? Nu acum. Okay. Ați petrecut 20 de luni în închisoare, condamnat aici în dosarul transferurilor și vă citez: e normal să ai o anumită mâhnire când te duci să traduci un contract și ești acuzat de spălare de bani, 2 ani. Asta nu pot să o accept niciodată. Mi-am asumat acest lucru, am suportat cu decență, cu demnitate tot ce s-a întâmplat. La ieșirea din închisoare ați spus așa și merg pe vorbele dumneavoastră: sunt supărat pe mine că aș fi putut face lucrurile de o altă manieră. De mine trebuia să am grijă eu și de familia mea. Vreau să știu ce ați simțit când s-a închis ușa celulei în spatele dumneavoastră și urmează acum întrebarea roșie. Ați făcut închisoare nevinovat? Da. Însă, asta este părerea mea, da? Și nu numai a mea. Mi-aduc aminte că la înalta curte am avut opinie separată de achitare. Și când am adus toate probele la înalta curte, toată lumea venea și spunea: a, păi pleacă acasă, ce mai ești, gata, la ce probe ai adus? Și eu am crezut după aceea că când am mers la rejudecare se va face copy-paste și aceea va fi decizia de achitare. Nu s-a întâmplat așa. Revin ce am spus la întrebarea anterioară, că întotdeauna am să respect deciziile instanței. Le-am respectat, o respect, însă eu cred că nu aceea trebuia să fie decizia instanței de condamnare. Ținând cont că și DNA-ul a cerut pedeapsă cu executare, văzând probele, probabil văzând tot ce s-a întâmplat de-a lungul timpului, însă instanța a considerat pedeapsă să fie peste ce a cerut DNA-ul. Mulțumesc. Continuăm. La un moment dat ați împărțit celula cu Mihai Stoica și cu George Copos. Erați trei bărbați obișnuiți cu un anumit standard de confort și de lux. Știu că pentru a beneficia de reducerea pedepsei, toți trei ați lucrat la atelierul de tâmplărie al penitenciarului, unde munceați cu normă întreagă, 8 ore pe zi, 5 zile pe săptămână, construiați și reparați piese de mobilier din penitenciar. Meme Stoica povestea despre acea perioadă, citez acum: nu există deținut VIP, nu există facilități pentru condamnații cu notorietate, poți primi pachete cu mâncare, poți să cumperi de la magazinul penitenciarului o dată pe săptămână. Știm că Meme Stoica nu prea a reușit să se adapteze meniului de închisoare. Vreau să știu dacă dumneavoastră ați mâncat la comun cu ceilalți deținuți în penitenciar sau vă gospodăreați acolo singuri în celulă. Urmează întrebarea. Ați avut conflicte la închisoare cu cineva? De felul meu nu sunt o persoană conflictuală și sunt o persoană foarte echilibrată. Am stat alături de George și de Meme în aceeași cameră. Acolo încerc să găsești un echilibru, pentru că nu este
deloc plăcut să fii acolo. Am gătit foarte mult, pentru că permitea, aducea mâncare de acasă și sau cumpăram paste de la, de la magazinul penitenciarului și aveam tot felul de improvizații legale, că nu te lăsa nimeni să ai, eu știu, un aparat pe care să te încălzești, dar aveam, mi-aduc aminte că făceam paste cu fierbătorul de termoplonjon, așa fierbeam pastele cu termoplonjonul, da? După care făceam paste, am ajuns la performanța să fac quattro formaggi, sos quattro formaggi cu termoplonjonul. Deci... Văd patru tipuri de brânză, bănesc. Patru tipuri de brânză, da, care veneau, le cumpăram de la magazin sau le primeam la pachet și făceam la termoplonjon quattro formaggi. Situația era de așa natură încât trebuia să improvizăm tot felul de lucruri. Dar în mare parte mâncam de... Nu, cu cei doi. Da? Însă, în general, mâncam mâncarea pe care ne aduceau la pachet de acasă. Mulțumesc. Continuăm. Sunt mulți oameni din sport care au cochetat cu politica. Vă dau acum câteva exemple. Anghel Iordănescu, Ilie Năstase, Mitică, Dragomir, știu că și pe dumneavoastră v-au curtat câteva partide și într-un interviu în 2012 ați explicat că nu v-a atras politica. Merg din nou pe vorbele dumneavoastră. Eu am jucat fotbal pentru toți românii, nu pentru dreapta, nu pentru stânga. Eu vreau să mă iubească în continuare toți. Cu toate acestea, la începutul anului 2018 ați acceptat funcția de consilier de stat inițial în guvernul Tudose, ați continuat și în guvernul Dăncilă, iar mai apoi în guvernul Orban. Acum sunteți consilierul onorific al premierului Ludovic Orban. Ați condus toate lucrările pentru Euro 2020. Vreau să știu dacă în ultimii 8 ani v-ați schimbat cumva opinia despre politică. Vreau să știu și ce funcții v-au fost oferite de-a lungul timpului. Urmează întrebarea. Ce v-ar convinge să intrați în politică? Eu cred că dacă nu am intrat în această perioadă cât am lucrat la guvern, este puțin probabil că o voi mai face după aceea. Însă, să nu spui niciodată. Nu mă văd făcând politică. Nu voi face, sigur. Nu voi face politică pentru că e bine în viață să faci ceea ce, în primul rând, ceea ce îți place. Și dacă ai posibilitatea să faci ceea ce îți place, de ce să nu faci, da? Eu am avut această posibilitate să rămân în fotbal, iar acest proiect, când am fost chemat de prim-ministru de atunci, Mihai Tudose, să mă ocup de Euro 2020, ne-a chemat pe mine și pe Gică. Gică a răspuns elegant, spunând că se ocupă de proiectul de la Constanța și a rămas să mă ocup eu, dacă îmi voi da acceptul. Am cerut o lună de gândire, m-am uitat peste dosarul de candidatură, nu se făcuse nimic, dar absolut nimic, decât o întâlnire a Comitetului Interministerial undeva în 2017, când s-a constituit, ca să se cunoască, după care nu s-a mai întâmplat absolut nimic. Era o responsabilitate uriașă pe care mi-o asumam, însă întotdeauna m-au plăcut aceste provocări mari, aceste provocări grele și am acceptat în 2018, în ianuarie. Din păcate am lucrat decât 5 zile cu Mihai Tudose, după care 3 săptămâni a fost interimar Mihai Fifor, după care doamna Dăncilă și în momentul de față Ludovic Orban. Este cel mai mare proiect pe care l-am coordonat vreodată și, să spun sincer, sunt foarte mândru că am acceptat această provocare și suntem pe punctul de a duce la bun sfârșit toate obiectivele pe care ni le-am asumat. Stadioanele sunt aproape gata, calea ferată este aproape gata, aeroportul Băneasa este aproape gata și cele 150 de baze sportive pe care le consider extrem de importante, în proporție de 120 dintre ele sunt în lucru. Mai avem 30. Și voi duce la final acest ultim obiectiv cu construirea celor 150 de baze pe care eu le consider cel puțin la fel de importante, dacă nu mai importante, decât cele 3 stadioane. Pentru că pe aceste 150 de baze sportive, 150 de stadioane, se poate derula programul de dezvoltare pe care Federația Română de Fotbal spune că l-are în derulare. Nu e un motiv totuși, deci, să intrați în politică? Dacă, probabil, voi fi pus să coordonez un campionat mondial, o voi face cu mare drag, pentru că sunt un patriot adevărat. Mulțumesc. Dar nu din poziția Mergem de un politic. Mergem mai departe. I-ați spus fiul lui dumneavoastră că dacă vrea să ajungă un fotbalist cu adevărat valoros,
trebuie să muncească. I-ați spus așa, merg pe vorbele dumneavoastră, fotbalul nu e plăcere, e chin. Nu o să faci fotbal dacă nu scuipi sânge. Antrenamentele și meciurile sunt ușoare, nu e bine. Nu te-am văzut scuipând sânge, zi de zi. Așa se face performanță în sport. Atunci când ajungi acasă, după antrenament, să nu poți să ții lingura în mână. Vreau să știu dacă este o lecție care se aplică și în afara terenului de fotbal, dacă aceasta este filozofia dumneavoastră de viață. Urmează întrebarea. Este chinul cheia succesului? Nu știu dacă neapărat este cheia succesului, însă, mi-aduc aminte când am plecat pentru prima dată la echipa națională Nico, și-a luat geanta și vrea să iasă pe urmă. Și am zis, ia geanta, las-o jos și stai în fața mea. Și am zis, este pentru prima dată când te duci la echipa națională. Dacă ești pregătit să te duci și să rămâi acolo, du-te. Dacă nu, stai acasă. A fost puțin exagerat când ne-am spus să scui pe sânge, dar era o formă de a-i transmite că fotbalul, în momentul în care ajungi la marea performanță, nu mai e plăcere. Plăcerea este acasă cu mine în curte, când ne jucăm, când jucăm unul contra unul, dar când te duci la marea performanță, înseamnă o responsabilitate uriașă. Și lucrul cel mai greu de suportat este presiunea. Cu cât urci pe scara performanței, cu atât presiunea este mai mare. Deci trebuie să fii pregătit mental, în primul rând, da? Și din punct de vedere fizic, să poți să surpoți rigorile antrenamentelor care la marea performanță sunt foarte dure. Fără pregătire fizică, fără chin, nu poți să faci performanță, pentru că fotbalul ajunge la un nivel atât de brutal din punct de vedere fizic, încât dacă nu ești pregătit, faci cu greu față marii performanțe. Deci acesta a fost mesajul pe care eu am vrut să-l transmit, să fie pregătit, să sufere dacă va fi nevoie, pentru că pentru el, pentru Iannis, pentru cei care au tați, părinți care au jucat fotbal la un anumit nivel, este un mare avantaj că pot asculta sfaturile noastre, că au cu cine să împărtășească anumite momente dificile pe care cariera sau o anumită carieră le provoacă unui fotbalist. Deci eu cred că am făcut bine și de fiecare dată încerc ca părțile bune să îi le subliniez la fel de mult cum le subliniez pe cele negative, dar pe cele negative să... Vă opresc, okay. Mulțumesc, pentru că tot despre noua generație continuăm să vorbim. Ați explicat la un moment dat ce înseamnă să îți vezi idolii de aproape și să joci cu ei. Citez, trebuie să ai puterea de a rezista la o anumită presiune, acolo începe concurența, iei locul unui an în vârstă și agresivitatea lor era brutală atunci, să îi iei locul unei grilă sau ungureanu, păi te călcau în picioare, nu trebuia să cedezi, nu era simplu atunci, era, repet, o junglă. Care sunt regulile acestei jungle? Prima, respectul. Este respectul pentru program, respectul pentru antrenor, respectul pentru cine vine la timp, să ai respect și pentru femeia de serviciu, lucruri mici care fac diferența. Dumneavoastră făceați referire la respectul din sport, dar extrapolând puțin, folosesc chiar vorbele dumneavoastră. Urmează întrebarea. Este generația tânără o junglă fără respect? Respectul este un cuvânt pe care eu îl iubesc foarte, foarte mult. Văd. Și mi-aduc aminte că am avut de suferit în perioada Eindhoven, pentru că nu înțelegeam de ce trebuie să ajung cu o jumătate de oră mai devreme la stadion. Începeam antrenamentul la 10 și jumătate și eu trebuia să fiu în vestiar la 10. Și le spuneam jucătorilor, antrenorilor, mai puțin antrenorilor, masiorilor, că mie mi-ajung 10 minute să mă echipez și să fiu pregătit. Și spunea, nu, pentru că acesta este programul la 10, toată lumea vine aici, socializează, stă împreună, vorbește. Și este o chestiune de respect, îmi spuneau. Și nu înțelegeam. Cum adică respect? Faptul că vii și respecti programul celorlalt, asta înseamnă respect. Și mi-a fost foarte, foarte greu să înțeleg acest respect pe care acum eu încerc să-l transmit noilor generații pentru a înțelege că fără acest respect față de, în primul rând, față de tine însuți, doi, față de coechipier și, în al treilea rând, față de adversar, da? Nu poți face performanță și nu te poți considera un profesionist. Asta înseamnă să fii profesionist cu adevărat, să-ți respecti munca, să-ți respecti coechipierii, să respecti adversarul și să înțelegi și să respecti faptul că, la fel cum tu îți câștigi munca și pâinea din fotbal, același lucru se întâmplă și la ei.
Deci respectul se educă? Respectul se învață, se educă și se conservă. Și are această generație tânără acum respect? Diferit față de cum îl aveam noi. Adică? Mai puțin. Mulțumesc. Continuăm. Este chestiune de educație, în primul rând. Continuăm în aceeași linie, în același registru. Tot cu vorbele dumneavoastră, noi veneam cu educația de dinainte de 90, din comunism. Existau cluburi, școli sportive, competiții. Baza piramidei era imensă și de aceea la vârf ajungeau fotbaliștii foarte buni. Acum, totul e distrus. Simt în vorbele dumneavoastră îngrijorarea că nu mai aveți de unde să alegeți tinere talente. În plus, se comentează foarte mult că mulți dintre jucătorii selectați par mai interesați de banii pe care îi câștigă decât de onoarea de a juca la echipa națională pe care ați avut-o și dumneavoastră jucând la națională. Merg pe vorbele dumneavoastră, sunt cuvinte foarte frumoase. Pentru mine și pentru orice jucător, național ar trebui să fie vitrina de lux. Așa am crescut, așa am fost educați, muream pentru culori. Vreau să știu... Când s-a pierdut mândria națională în fotbal? Urmează întrebarea. Când vom mai avea totuși o nouă generație de aur? Dacă ar fi să rămân cu ceva din acea perioadă comunistă, este cu respectul, care era total diferit. Noi am crescut și un alt lucru care era total diferit, scara valorilor. Iar exista o scară a valorilor mult mai corectă decât astăzi. Și respectul, noi așa am fost educați, cu foarte mult respect, poate undeva puțin exagerat, pentru că acest respect pe care l-aveam față de cei mai mari, încercam să-l scoatem în evidență prin modul de adresare, ceea ce nu era tocmai normal, dar era o formă de a arăta respectul față de cei mai în vârstă. Mi-ar plăcea să reziste respectul de atunci și în momentul și în zilele noastre. Din păcate s-a pierdut foarte, foarte mult. Generația, o nouă generație de aur. Am sperat și sper în continuare ca băieții care au făcut performanță la Under 21 în vara anului trecut să ajungă să fie o nouă generație de aur. Cred că au tot ce le trebuie, au foarte mult talent, dar foarte, foarte mult talent, au șansa de a juca la cluburi importante din străinătate, mulți dintre ei. Aveau un antrenor cu care au făcut performanță, iar acum au un alt antrenor care cunoaște de asemenea ce înseamnă marea performanță, Adrian Mutu. Da? Rămâne de văzut dacă pot suporta această presiune pe care o au, cauzată de lipsa rezultatelor pe care echipa națională mare vorbesc, a avut-o în ultimii ani de zile. Și nu mi-ați spus, cu respectul acesta, de ce s-a pierdut el? Educație. Este cu totul și cu totul o altă educație decât în perioada când vă mai dau timp suplimentar? Nu, e chestiune de educație. Strict legată de educație, nimic altceva. Nu-mi las minutul. Vi le iau mai târziu. Merg mai departe. Știm că sunteți foarte mândru de faptul că Nico și Maria, copiii dumneavoastră, au înțeles că școala trebuie să fie pe primul plan. Maria are 20 de ani, este studentă la una dintre cele mai mari universități din Europa, iar presa o consideră o tânără foarte frumoasă. Nico are 17 ani, este elev la școala britanică și joacă fotbal la Viitorul. L-ați sfătuit să facă o facultate pentru că va avea nevoie în momentul în care se va retrage din fotbal, deși dumneavoastră ați terminat o facultate mult mai târziu. Mă intrigă declarațiile dumneavoastră pentru că sunt contradictorii. De exemplu, despre propria carieră ați spus așa: fotbalul e 24 din 24, nu 2 ore la antrenament și apoi gata. Eu așa am jucat până la 36 de ani și așa am câștigat Cupa UEFA la 33. Aș vrea să știu dacă regretați că ați făcut totuși o facultate mai târziu și aș vrea să-mi spuneți dacă sunteți de părere că se poate face performanță la același nivel și la școală și în sport. Urmează întrebarea. Vreți ca fiul dumneavoastră să repare greșelile tatălui său? Nu va putea să repare niciodată greșelile tatălui meu, pentru că este vorba de viața lui. Dumneavoastră. Da, nu le poate repara, pentru că e vorba de viața lui și nu are nimic de a face cu viața mea și nu văd cum ar putea să repare. Eu
am negociat foarte multe lucruri. Le-am negociat cu ghilimele de rigoare, cu copiii mei, mai puțin unul, școala. Și de asemenea le-am spus că eu toată viața mi-am dorit să joc la echipe de top. Și am jucat la echipe de top și am făcut performanță. Și că același lucru îl vreau și de la ei. Și anume că eu niciodată nu voi plăti școli de calitate medie sau jos. Și dacă vor dori să facă școală, să facă la nivelul cel mai înalt. Maria a reușit. Maria a reușit și a fost acceptată la mai multe universități de top din Europa. A ales între Bocconi și ESADE, două facultăți renumite pe partea de business. A ales ESADE pentru că eu am considerat că să locuiești și să înveți în Barcelona este un privilegiu. Și a ales Barcelona în detrimentul Milano. Și acum mulțumește pentru acest lucru. Nico, cu siguranță că nu va deveni un super matematician, nu va deveni, eu știu, un super inginer, însă studii superioare va trebui să facă, pentru că viața e complicată. Fotbalul se termină la 35 de ani, după care viața abia după aceea începe la 35 de ani. Până la 35 de ani face performanță, face fotbal, 24 de ore, cum am spus eu, 24 de ore, îi va găsi timp să meargă și la școală și să învețe, pentru că fotbalul poți să te antrenezi două ore pe zi, după care stai acasă și în loc să iei telefonul și să te uiți pe tot felul de lucruri care sunt importante și acestea, e cartea. N-am mai văzut de mult. Ai văzut în aeroport un copil în care să aibă o carte în mână? Undeva în parc, pe o bancă, o carte în mână? Toți cu telefoanele, toți așa. Poți să citești și de pe telefon, și pe carte. Telefon. Da, citește ce-ți dă la școală. Vă mai dau... Da. Ce-ți dă la școală pe mail, uită-te în telefon și citește sau ia tableta și folosește-o pentru ce ai nevoie la școală. Deci eu nu voi accepta niciodată ca vreunul din copiii mei să nu aibă studii superioare. Maria învață foarte bine, este super apreciată, a trecut toate examenele și cu Maria am o anumită înțelegere că dacă ia examenele la 7 în sus, primește bani și fiecare examen pe care îl pierde plătește 500 de euro. Vorbim și de bani, copilor. Mulțumesc. Mergem acum înapoi în acea perioadă foarte dificilă din viața dumneavoastră. Și acum, tatăl dumneavoastră a sperat că președintele Traian Băsescu o să vă redea libertatea și citesc din vorbele tatălui dumneavoastră: Traian Băsescu decide dacă vrea să grațieze sau nu, eu i-aș aminti ce a făcut Gică pentru țara asta, numai atât. În favoarea grațierii au vorbit la vremea respectivă mai mulți lideri politici, între care și premierul de atunci, Victor Ponta. Dumneavoastră însă nu ați dorit să fiți grațiat, ați suportat detenția cu demnitate și decență, așa cum chiar dumneavoastră ați spus. Vreau să știu dacă acest refuz de a fi grațiat a venit din orgoliu sau dintr-un alt motiv și să-mi spuneți ce ați gândit că s-ar fi putut întâmpla dacă ați fi fost grațiat. Urmează întrebarea. De ce nu doreați să fiți grațiat? La început, în prima lună când impactul a fost brutal, mi-a drept brutal, mi-aduc aminte că primele două zile, starea era de așa natură încât aveam senzația că plutesc, că visez și de multe ori spuneam, băi, aștept, mă culcam seara cu speranța că mă trezesc a doua zi în patul de acasă. Așa de mare a fost impactul. După care, încet, încet, am realizat că situația era alta și acela era de fapt adevărul și am încercat ușor, ușor să încercăm să găsim tot felul de portițe pentru a trece timpul. Dacă acest lucru venea în prima lună, l-aș fi acceptat. Trecând timpul și obișnuindu-ne cu acea rutină de acolo, a început să intervină orgoliu, mândria și, la un moment dat, mândria și orgoliu a primat în fața ceea ce putea să urmeze. Dar deja președintele spusese că nu o va face. Deci, cu cât trecea timpul, cu atât înverșunarea era mai mare. Cu atât mai mult ne obișnuiam acolo, început să găsim anumite rutine, am început să găsim momente de a petrece timpul și, sincer, a trecut destul de repede. Aveam senzația că trece timpul repede, datorită activităților pe care le făceam. Și trecând timpul și apropiindu-ne ușor, ușor de final, cu cât ne apropiam, cu cât mă apropiam, cu atât orgolul meu și mândria creștea. Mândria oltenească ieșea la suprafață. Da? Și după aceea nu. Despre trecând de începuturi, am zis nu. Dacă așa a hotărât instanța, așa a hotărât justiția, ducem la bun sfârșit hotărârea instanței. Așa trebuie să facem cu toții.
Mulțumesc. Continuăm. Cât timp ați fost închis, soția dumneavoastră s-a ocupat de afacerile familiei și a făcut niște sacrificii fantastice ca să vă poată fi alături. Presa a scris la vremea respectivă că soția dumneavoastră, licențiată în drept, a susținut special în acea perioadă examenul de barou pentru a vă putea vizita zilnic la penitenciar și dumneavoastră ați povestit că aveați chiar și un ritual, vă citez acum, o sunam în fiecare dimineață la ora 7 când se dădea drumul la telefoane și ea era în față, aștepta și venea la mine în fiecare dimineață. 7 luni a venit și dimineața și seara, fără să lipsească o zi și venea în fiecare dimineață zâmbind. Eu cred că gestul soției dumneavoastră este una dintre cele mai solide dovezi de iubire de care am auzit în ultima vreme și vreau să știu dacă v-a fost teamă în vreun moment că soția dumneavoastră ar putea claca, urmează întrebarea, v-a reproșat ceva vreodată soția dumneavoastră? Niciodată. Niciodată și acestea au fost unul dintre lucrurile care probabil, nu probabil, sigur, m-au ajutat să trec mult mai repede pe acea perioadă. Încă din prima zi, fiind avocat, a avut posibilitatea să vină oricând dorea și în primele 7 luni de zile, fără să lipsească o zi, venea dimineața și seara. Și erau zile în care stătea de la ora 9 seara până la 12 să aștepte să o lase să intre. Eu de multe ori mă culcam și stăteam de ora 12 și veneau și băteau în ușă, este la grefă, ești la grefă, te cheamă avocatul. Mă duceam și de fiecare dată, fără niciun fel de exagerare, de fiecare dată o găseam zâmbind. Și după 3 ore, când stătea afară în frig, era frig și o țineau afară, nu putea să stea, de multe ori spuneau, duceți-vă în mașină și venim și vă luăm din mașină. Și de fiecare dată, 3 luni de zile, 7 luni de zile, dimineața și seara, o găseam zâmbind, da? Mai puțin, o dată, da? Când trecută ceva timp, când a venit și m-a anunțat că a murit tata. A fost prima dată când am găsit-o și aceea a fost și când mă duceam către locul unde era, da, aveam un ritual de fiecare dată când ajungeam în fața unei uși și făceam cu mâna, ea făcea cu mâna și după care intram în zona respectivă, ne duceam în cabina unde era ea. Și am intrat și mă uitam fix așa și era înmărmurită. Îmbrăcată în negru și cu un șervețel alb în mână. M-am dus în față și m-am uitat la ea, stătea jos în negru și era schimbată la față. Și am zis, ce s-a întâmplat? Și a doar atât a zis, a murit tata. Cu 3 zile în urmă, socului meu fusese rău și căzuse din picioare, nu știu ce probleme de sănătate avusese și am zis, aoleu, socul meu. Și i-am spus doar atât, care tata? Nu mai dau timp. A zis, tata de la Calafat. Eu vorbisem cu tatăl meu cu o seară înainte și făceam planuri să mergem la pescuit când se va întâmpla toată povestea. Și am stat, cred că, 15-20 secunde, nu puteam să asimilez informația. Mi-era imposibil să cred că un om care vorbisem în seara trecută murise. Și spuneam, cum să moară? Și a zis, inima. Și atunci m-am prăbușit, am căzut pe scaun și am început să plâng în hohote. Și ția mea punea mâna pe geam, eu cu mâna pe geam. A fost un moment foarte greu, adică să... Mă rog. Mulțumesc. Mergem mai departe. Despre perioada închisorii ați spus că a fost meciul vieții dumneavoastră. Ați spus-o foarte frumos. A fost meciul vieții mele. Un meci care a durat 20 de luni, un meci dur, care cu siguranță v-a marcat și merg pe vorbele dumneavoastră. Dacă nu ar fi uitarea, am înnebunit cu toții, sunt momente pe care nu le uit și sunt lucruri pe care închid ochii și am impresia că s-au întâmplat ieri. În momentul în care stai într-o încăpere lată de 1,30 m cu înălțime de 3,5 m, nu e prea plăcut. Eram doi, pot să fii și unul singur. 1,30 m e 1,30 m, nu e simplu. Ați spus, de asemenea, că un deținut are doar 2 posibilități ca să reziste, să muncească sau să scrie cărți. Dumneavoastră ați și muncit, ați scris și chiar 6 cărți. Aș vrea să știu dacă ați mers la psiholog după perioada detenției. Urmează întrebarea. Care este cea mai urâtă amintire din închisoare? Cu siguranță, momentul în care m-a anunțat soția mea că a murit tata. Și
moment pe care nu o să-l uit niciodată, cum sunt foarte multe momente pe care închid ochii și mi-aduc aminte fiecare colțișor, fiecare lucru din respectivele camere unde am locuit. Și într-adevăr, la Jilav am stat într-o cameră cu lățimea de 1,30. Așa? Asta era lățimea ei. Când m-am întors de la mormântarea lui tata, deci am avut 24 de ore la dispoziție, permisie, și asta nu înțeleg de ce, când se fac anumite legi și exista posibilitatea ca ANRP-ul să îmi dea 3 zile. Da? Și eu îmi întrebam, păi da, aceste legi, dacă nu se aplică unuia ca mine, care, mă rog, n-avea nimeni frică că aș face ceva ne la locul lui, că, eu știu, aș chema presă sau că a fost presă la mormântare și ne-am comportat civilizat. Da? Pentru cine sunt făcute aceste legi? Dacă la unul ca mine nu se aplică, cui dai 3 zile libere, dacă nu-mi dai mie? Și am acceptat, eram super bucuros că mă duc să stau la căpătuiul tatălui meu. Știam că la ora 12 este mormântarea, m-am dus acasă, am mai prelungit încă 2 ore ca să pot să mai stau la căpătuiul tatălui meu, am ajuns la ora 7 dimineața și când m-am întors noaptea la 3:30. M-am dus acasă, m-am făcut un duș, m-am schimbat și am venit mult mai devreme. Trebuia să fiu la ora... Nu, chiar la 5, la... Nu, la 4 trebuia să fiu. Și când am intrat și s-au închis ușele în spatele meu, am mers pe jos până la locul unde era celula unde stăteam și era un vânt așa, un vânt rece, trecea așa pe la urechi și aveam o senzație pe care nu o să o uit niciodată. Și mergeam alături de polițistul. Vă mai dau timp. Polițistul din penitenciar. Este, cred că, cel mai straniu și cel mai ciudat moment pe care l-am trăit vreodată. Drumul de la poarta închisorii până la cameră, după moartea tatălui meu. Mulțumesc. Mergem acum cu o întrebare roșie. L-ați pierdut pe tatăl dumneavoastră chiar în momentul detenției. A fost persoana care v-a susținut cel mai mult, care nu a acceptat niciodată că ați fost închis și acuza că sunteți după grații din ordin politic. Vă citez, e dureros și trist cum a murit, i s-a spart inima de supărare și nu-l mai aduce nimeni înapoi pe tata, de asta îmi pare rău, nici acum nu m-am împăcat cu ideea că l-am pierdut, îmi lipsește. Și din celulă, atunci când vi s-a spus că nu mai este, ați fi scris, presa a relatat, eu l-am omorât pe tata. Ne-ați mărturisit că ați vorbit cu el chiar cu o seară înainte să moară și vreau să merg direct cu întrebarea roșie. Ce ați spus tatălui dumneavoastră la mormânt? Spun un lucru care nu l-am mai spus niciodată public. Tata a murit pe marți 13 la ora 2 noaptea. Și mi-aduc aminte că la ora... Nu știu dacă a fost la 1:30, la 2 noaptea, dar în noaptea de 12 spre 13, la un moment dat, am sărit din pat. M-am speriat. Și m-am uitat la ceas, era ora 2. Deci am 2 noaptea. Și nu știam, zic, mă, ce am? Și eram foarte treaz, așa și puțin speriat. Și ce am? Am încercat să dorm, cred că m-am chinuit o oră jumate. Și nu știam de ce nu pot să dorm. După care dimineața m-am dus și m-am întâlnit cu soția mea și mi-a zis că murise. Și am realizat atunci de ce mă trezisem noaptea. Probabil că copiii cu părinții avem o legătură anume pe care e greu să ne explicăm, da. Lucrul acesta l-am trăit în acea noapte. La mormânt n-am avut, era... Atunci la mormântare n-am apucat și aveam această greutate sufletească care am ținut-o mult timp, până la un moment dat, fiind acasă la Calafat, mergeam tot timpul cu mama, aprindeam lumânări, îi puneam flori și odată m-am dus singur. Simțeam nevoia să vorbesc ca și cum l-aș fi avut în fața mea. Și stând pe mormântul tatălui meu, mi-am desfăcat sufletul. Și a spus lucruri pe care simțeam să le spun și mă apăsau. Eu aveam o apăsare uriașă și trăiam cu această greutate pe suflet că dacă nu a fi fost situația mea, probabil că ar fi trăit și acum. Și am această chestiune. Această chestiune, bineînțeles, am cerut iertare și am spus multe alte lucruri pe care simțeam nevoia să-i le spun.
N-a fost ușor, n-a fost ușor deloc. Rămânem tot aici, în zona de întrebări roșii, tot cu o emoție foarte puternică. La momentul condamnării, ne-a spus așa, suntem tot cu întrebare roșie. Cel mai greu moment a fost aflarea veștii. Am plecat acasă, a venit toată familia, i-am luat pe copii împreună cu soția mea, i-am dus în cameră, ne-am așezat pe un pat și am început să le spun. Voi știți că astăzi tati aștepta o decizie a instanței. Și în acel moment, fata mea a întrebat, merge la închisoare? Atunci am izbucnit, toți patru în plâns. Ați spus că a fost cel mai dur moment, cel mai crunt moment pe care l-ați trăit vreodată. Condamnarea dumneavoastră a fost pronunțată cu o zi înainte de alegerile de la FRF și nu am mai spus asta până acum. Erați candidați la șefia FRF. Urmează întrebarea. Ce ați gândit în prima noapte de închisoare? E greu de spus. Treceau atât de multe lucruri prin cap încât mi-este greu să spun, am gândit un anumit lucru. Senzația era aceasta, că nu poate fi adevărat. Deci am trăit acea senzație două zile, cred, când așteptam și mă rugam să mă trezesc. Mă culcam seara și spun, ok, mâine de dimineață mă trezesc acasă pentru că lucrul ăsta nu poate fi adevărat. Seara respectivă, mi-aduc aminte că era foarte, foarte frig. Și eu plecasem la mine cu două lucruri, un training foarte subțire, un tricou, șosete subțiri și mi-am intrat într-o cameră unde umiditatea era foarte, foarte mare. Eram pe colț și era foarte frig. Mi-a fost foarte frig în noaptea aceea și zilele următoare până când soția mea a venit cu pachet de acasă și cu haine groase. Aveam un singur training și era o pătură normală, un cerceaf și așa am dormit două zile. Dar nu știu dacă am putut să dorm noaptea respectivă, pentru că presiunea era foarte, foarte mare, se întâmplaseră lucrurile foarte curând, îmi treceau milioane de lucruri prin cap. A doua zi erau alegerile la Federația Română de Fotbal și presiunea era uriașă, așa, adică nu știai, ai fi vrut să fugi, să lași haina ca pe o haină, să o dai jos, să o arunci și să pleci, știi? Să te duci undeva, să te uiți așa dintr-un unghi adevărat acel coșmar care de fapt era realitatea. Da, lucrul ăsta a durat două zile, două, trei zile, după care a trebuit să ne raportăm la realitatea pe care o trăiam. Mulțumesc! Continuăm și schimbăm registrul. Sunteți născut și crescut pe malul Dunării, la Calafat. Tatăl dumneavoastră a povestit că ați prins la un moment dat un șalău de 6 kg și martorii spuneau râzând despre dumneavoastră, îi citez acum, mai avea puțin și îl trăgea peștele în apă, dar nu i-ar fi dat drumul nici în ruptul capului. O altă mărturie vine de la primul dumneavoastră antrenor, Valentin Ghiță, care spunea că veneați la antrenamente și pe ninsoare, chiar dacă zăpada va ajungea până la brâu. Și citez acum, m-a impresionat extraordinar gestul acela de a veni să facem antrenament pe o vreme așa de cumplită. Pe drumul spre casă mi-am spus în sinea mea că Gică va ajunge într-o zi mare fotbalist. Ați fost un tip foarte încăpățânat încă de mic și până la un moment dat pare că exact această încăpățânare a fost rețeta succesului. Urmează întrebarea, ați avut vreun moment în care ați vrut să renunțați? La fotbal? Nu renunț foarte ușor. Sunt un tip super perseverent. Da, super, super perseverent. În momentul despre care spuneai, era o iarnă căinoasă la Calafat și negea foarte, foarte tare zăpada, cred că peste un jumătate de metru. Și eu, conștiincios, m-am dus la stadion. Stadionul închis. Cheia era la Neavali, Dumnezeu să-l ierte. Și văzând că nu că este închis, dânsul locuia la blocuri din apropiere. Era 100-200 de metri până la blocuri. M-am dus la dânsul la ușă, i-am bătut la ușă și a ieșit. Ce faci aici? Păi, Navali, nu aveam antrenament? Și dânsul de rușine a zis, aoleu, iartă-mă, mă îmbrac și vin. S-a îmbrăcat și a venit cu mine la stadion. Am făcut, cred că 30 de minute, m-a tăvălit prin zăpadă, am alergat, nu puteam să facem antrenament cu mingea pentru că era zăpadă atât de mare. Am făcut un antrenament fizic. Și era scuze că nu a apucat să facă focul la noi la baie, la Calafat. Atunci făceai
focul cu lemne și încălzea apa pentru duș. Și își cerea scuze că nu apucase să facă focul. Mi-a zis niciun fel de problemă, m-am dus acasă și am făcut baie acasă așa cum puteam, pentru că nu aveam la momentul acela baie acasă. Și este un moment de referință în care probabil dânsului, văzând această dragoste a mea pentru a antrena, pentru a mă antrena, pentru a face fotbal, a zis, băi, având și talentul pe care ca antrenor îl simțea, însă omul ăsta va face sigur performanță. Și ați făcut. Mulțumesc. Am făcut. Mergem cu o întrebare roșie. Gică Hagi nu este doar cumnatul dumneavoastră, ci și unul dintre cei mai buni. Dar pot să dau în continuare pas, nu? La 5 întrebări, nu? Desigur. Nu? Ok. Eu îmi doresc să-mi las toate întrebările. Câte mai sunt? Câte mai sunt? Mai avem. Multe. În ultimii 30 de ani, ne-a spus așa, ne certăm zi de zi, eu sunt mai echilibrat. În ultimii 30 de ani am avut o grămadă de discuții în contradictoriu. Una dintre cele mai mari certuri ale noastre a fost într-o vacanță, chiar pe subiectul acesta, conființarea unei academii de fotbal. Nu credeam niciodată că un om ar fi capabil să își riște toți banii într-un club de fotbal. Eram la masă cu familiile și m-am ridicat, am plecat, mai lipsea un pic să ne batem. Ironia sorții, acum sunteți președintele clubului Viitorul Constanța, un club de succes cu rezultate remarcabile și al cărui patron este chiar Gică Hagi. Urmează întrebarea roșie. Cum e să fie angajatul lui Gică Hagi? În ultimii trei ani de zile, Gică a avut de multe ori discuții cu mine legate de acest proiect. Și de trei ani de zile încerca să mă aducă pe funcția de președinte. Eu de-a lungul timpului am avut anumite oferte de la cluburi din România și el a asistat la câteva discuții pe care le-am avut. La un moment dat m-am gândit că el are nevoie de un ajutor, pentru că facea absolut totul singur. Și am zis, măi, hai să mă duc lângă el, pentru că în momentul în care vezi că o persoană la care eu țin foarte mult, cum este Gică, are nevoie de ajutor, am zis, cât pot să stau pasiv așa și să las să se chinuie de unul singur? Hai să ne chinuim împreună, să ne chinuim cu ghilimele. Și eram odată în avion, zburam amândoi și a luat o bucățică de hârtie și a zis, a început să scrie. Atât e, o am în portofel și acum. Și mi-a zis, astea sunt condițiile pentru a fi președinte. Nici nu mă uit pe ele. Ce scrii? Așa este. Și am luat hârtia și am luat în portofel. Și atunci am zis, ok, bine, vin. Am stabilit 2, 3, 5 lucruri pe care trebuia să le facem. Ne-am așezat după aceea, am început să aprofundăm această discuție. Aici nu e chestiune de angajat patron. S-au fost multe lucruri pe care Gica a vrut ca eu să le trec în contract, avantaje financiare și eu nu le-am dorit. Mi-a zis, nu pot să accept așa. Am avut discuții contradictorii, n-am ajuns la ceartă, pentru că eu nu am vrut să accept anumite câștiguri financiare pe care el vrea să le trecem în contract. Mulțumesc. Mai vedem. Continuăm. Fără întrebare roșie acum. În 2013, revistele economice estimau averea dumneavoastră la 40 de milioane de euro din afaceri cu imobiliare și turism. Știu că nu v-a picat bine această dezvăluire. Ați spus atunci, merg pe vorbele dumneavoastră, de unde, oameni buni, știți voi averea unuia sau altuia? Ce să vă confirm, fraților, ce? Sunteți de la poștă cu confirmare de primire? E o aiureală. De unde știi tu banii mei din conturi? Vă deranjează așadar discuțiile despre banii din conturile dumneavoastră. A susținut mereu că dacă presa ar ști cifrele reale ale afacerilor dumneavoastră, ar rămâne uimită. Din declarațiile pe care le-ați făcut, știu că v-ați investit toți banii în România și știu că ați câștigat mai mult ca antrenor decât ca jucător de fotbal și totuși, acum, anul 2020, vă găsește în această postură de salariat în domeniul fotbalului și știu că în pandemie, m-am uitat pe cifre, salariul dumneavoastră a suferit o reducere substanțială. Urmează întrebarea, cu cât vă plătește patronul Hagi? Cu mult mai puțin decât aș merita. Cu cât? Suficient de mulți bani, astfel încât să semnez contractul.
Am spus mai devreme, asta n-a fost o chestiune de negociere financiară între mine și Gică? Între mine și Gică... Și de ce luați bani? Pentru că trebuie să iau bani dacă sunt președinte. Și crede-mă că eu produc mult mai mulți bani decât iau. Mult mai mult. Da? La cât vă evaluați dumneavoastră atunci? La ce se întâmplă la viitor, am un salariu important. Da? Însă am un salariu cam 20% de față de ofertele pe care le-am avut în România. O repet, nu a fost o chestiune de ordin financiar. Și această chestiune financiară niciodată nu am dorit să o vorbesc public. Și nu o fac nici acum. Mergem mai departe. Mergem cu o întrebare... Asta a fost roșie sau galbenă? Acum mergem cu o întrebare roșie. Pentru dumneavoastră special, sunteți cumnatul lui Gică Hagi, sunteți prieteni de mai bine de 30 de ani, sunteți parteneri de afaceri, dar cu toate acestea știm că niciodată nu v-a picat bine, că el era mereu numărul 1. Chiar dumneavoastră ați spus, de mai multe ori, merg pe vorbele dumneavoastră, l-a înzestrat Dumnezeu cu un talent dumnezeiesc, această supremație nu mi-a căzut bine, această competiție cu Gică m-a motivat enorm, am muncit în fiecare zi pentru a fi cât mai bun, vreau să știu cum ați reușit să păstrați această prietenie și dacă v-ați simțit vreodată amenințat de gloria lui Gică Hagi. Urmează întrebarea roșie. Ce v-a lipsit să fiți mai bun decât Gică Hagi? Cu Gică nu sunt partener de afaceri, unu. Da? Salariat. Mai devreme am spus că sunt salariat, salariatul, sunt partener de afaceri. Deci nu sunt partener de afaceri cu Gică. Am încercat de câteva ori și nu ne-a ieșit. Întrebarea era vis-a-vis de Gică. Ce v-a lipsit să fiți mai bun ca Gică Hagi? Am reușit de 6 ori să fiu cel mai bun fotbalist al României. De fiecare dată, pe 1 ianuarie, eu mă trezeam cu un gând. Să fiu mai bun decât Gică Hagi. Înnebuneam. Când era ancheta de final de an și ieșea cel mai bun fotbalist el, înnebuneam. Lucrul acesta pe mine m-a motivat enorm. Să mă iau la trântă cu cel mai bun fotbalist din istorie a fost o motivație incredibilă. Și faptul că am reușit să câștig în fața cel mai bun fotbalist român din istorie de 6 ori, cel mai bun fotbalist al României, pentru mine este o realizare incredibilă. Trofei am câștigat la fel și eu și el. Am câștigat 3 trofei europene, eu 3 trofei europene, mi se pare că are și Gică. Am petrecut și am câștigat împreună, făcând performanță la Galatasaray, am câștigat top trofei împreună. Însă aveam această ambiție ca la finalul fiecărui an să fiu mai bun decât Gică. Cu asta mă trezeam și cu asta trăiam tot anul acela. Cu toate acestea, când jucam cu Gică la echipa de club, eram foarte, foarte buni prieteni. Acest duel sportiv a făcut bine și echipelor de club la care am jucat și, în primul rând, echipe naționale, unde am jucat, nu știu, cred că 15 ani împreună. Deci această bătălie a performanței în domeniul sportului este benefică. Și ea trebuie să existe, chiar și de prieteni. Mulțumesc! Continuăm! Nico, fiul dumneavoastră, joacă fotbal la Viitorul Constanța, dar la echipa de juniori. Despre Nico și Ianis, nepotul dumneavoastră și fiul lui Gică Hagi, spuneați așa, citez, a câștigat Nico la un gol, dar joacă tot felul de jocuri aici, în curte, și îl cam bate Ianis. Pentru o dată este un curaj să recunoască faptul că un alt băiat este puțin mai bun decât propriul fiu. Mai mult, la dumneavoastră în familie pare că se cam repetă istoria. Dumneavoastră ați fost în competiție cu Gică Hagi, acum fiul meu este în competiție cu fiul lui Gică Hagi. Aș vrea să-mi spuneți dacă a fost visul lui Nico sau al dumneavoastră ca el să ajungă un mare fotbalist. Vreau să-mi spuneți la ce vă gândiți când îl vedeți pe teren și dacă nu vă este teamă că și pe dumneavoastră oamenii vă vor compara mereu fiul cu tatăl. Urmează întrebarea. Îl pregătiți pe Nico să fie mai bun decât Ianis Hagi? Ce bine ar fi ca parcursul pe care ei doi îl vor avea să se asemene cu parcursul meu și al lui Gică. Eu m-aș mulțumi să facă performanța pe care am făcut-o eu cu Gică, să o facă și ei doi.
să joace la 3 mondiale, să joace la 2 europene, să câștige Cupa UEFA, Cupa Cupelor, Supercupa Europei, Mondiale Europene. Da? Ar fi minunat, măcar cu ce am făcut noi. Da? Nico nu trebuie să fie mai bun decât Iannis, cu toate că Iannis l-a ajutat enorm pe Nico, pentru că a fost cu câțiva ani mai mare și l-a avut ca exemplu pe Iannis. Tot timpul s-a uitat la Iannis. Vrea să aibă și el ghetele pe care le avea Iannis. Și ce este foarte, foarte important, și asta e ceea ce contează cel mai mult în viață, ei au o relație, nu sunt veri, sunt ca frații. Doamne. Cred că vorbesc de câteva ori pe zi la telefon. În fiecare seară Iannis îi spune ce s-a întâmplat. Nico vrea să audă, joacă fotbal, vrea să audă, glezgă, o echipă națională, vorbește din cantonamentul echipei naționale. Iar pentru el asta este o motivație incredibilă, pentru că pe lângă faptul că mă are pe mine și expun de echipa națională și ne uităm amândoi la meciuri și de multe ori îmi spune Nico, ai tata, dar eu n-am crezut că ai fost atât de bun, dar tu ai fost chiar foarte, foarte bun. Îl are pe Iannis. Nu, care vorbește în fiecare zi la telefon, sunt pe FaceTime și îl vede pe Iannis în vestiarul echipei naționale, în cantonamentul echipei naționale. Este o motivație incredibilă. Incredibilă. Și asta este o șansă pentru Nică că poate și l-are pe Iannis, care este vărul lui primar și sunt ca frații alături de el și împărtășește cu el toate aceste experiențe pe care eu, dacă îi le spun, ok, tata, dar l-are pe Iannis la doi pași cu ghimele de rigoare, care împărtășește tot ceea ce trăiește în cantonamentul echipei naționale, în cantonamentul lui Glasgow Rangers, în cupele europene. Iar lucrurile astea contează mult. Mulțumesc. Mergem puțin în copilăria noastră. N-am fost până acum acolo suficient de mult. O copilărie, am înțeles, fericită, cu foarte multă afecțiune din partea părinților, dar și cu pedepse. Pedeapsa aplicată de tatăl dumneavoastră era una inedită. Vă trimitea la încărcat sifoane, la singura sifonerie din Calafat. Iată ce povestea sora dumneavoastră despre acele momente. Citez acum. Au fost destule rânduri în care tata ne trimitea să le umplem, deși erau pline, le lua din bucătărie, le golea conținutul, fie în grădină, fie pe alea din curte și poruncea scurt, la sifoane. Astăzi nu mai avem sifoane și cu siguranță copilăria noastră nu seamănă deloc cu cea a copiilor dumneavoastră. Spre exemplu, dumneavoastră nu ați provenit dintr-o familie bogată, ei sunt copii de milionar, copiii noastre trăiesc în democrație și într-o societate totuși cu mult mai multe pericole și cu mult mai multe influențe negative. Urmează întrebarea. V-ați pedepsit vreodată copiii? Să mă gândesc să nu cumva să greșesc. La sifoane? La sifoane, da. Din păcate nu mai avem sifoane acum. Nu cred. Nu cred. Poate că n-am lăsat-o pe Maria de multe ori să iasă în oraș așa cum dorea ea, pentru că am considerat că nu este încă momentul să se ducă în anumite locuri. Pe Nico îl trimiteam la meditație și pentru el era o pedepsă uriașă, deci a mai căpătat astfel de pedepse. Nu, dar pedepte așa cum am luat în perioada când eram eu copil, să-i trimit la sifoane sau să facă lucrurile. Și e bine? Niciodată. Eu cred că este foarte important să poți să transmiți copiilor sau copilului tău ceea ce aștepți de la el, să le oferi din experiențele pe care le-ai trăit și să le arăți și contrariu ce se întâmplă, pentru că dacă le spui lucruri și nu au și partea cealaltă, este foarte greu. Îi spunea bine, ok, s-a întâmplat, dar eu tot timpul am spus că copiii noștri nu au posibilitatea să știe cum e viața reală. Pentru că, așa cum ai spus tu, au anumite privilegii pe care nu le-au toți copiii, merg la anumite școli, se duc în vacanță, nu știu, în anumite locuri, dar viața nu e asta. Viața normală este total diferită și noi de multe ori avem obligația și obligativitatea să le arătăm ce înseamnă viața normală, să-i duci în anumite locuri, să faci anumite reguli cu ei. De exemplu, Maria a avut telefon la 16 ani și tot timpul spunea, tata, dar toată lumea are telefon. Asta nu este un motiv ca să-ți iau și ție telefon. Și dăm exemplu. Te duc la școală dimineața? Da. Am telefon? Am. Ajungi la școală. Există telefon la office? Există. Te întorci înapoi, te iau eu, bunica, cine te ia de la școală. Au telefon? Mulțumesc. Au.
Despre modul în care v-ați crescut copiii, spuneți așa, eu nu am pierdut nimic, am acumulat. Dacă eu îl iau acum pe fiul meu, pe Nico, și îl pun manager general la firmă, își rupe gâtul, se alege praful, trebuie să vadă și cum e la magazie, să facă și pe joperul, să care și mobila, altfel nu va ști să îi respecte pe cei care fac asta. Fiica mea o să se ducă și în bar să vândă, altfel nu va ști să îl aprecieze și pe cel de jos, sunt declarațiile dumneavoastră. Le-ați atras atenția copiilor dumneavoastră, așa cum spuneați, că sunt privilegiați, că ceea ce au ei acum nu este realmente normalitate și că oamenii înstăriți au de fapt un handicap în fața celorlalți. Vreau să știu dacă ați vrut să evitați ca Maria și Nico să repete greșelile altor copii proveniți din familii cu posibilități. Continuăm cu întrebarea. Câți bani le dați pe mână copiilor? Eu n-am făcut niciodată o comparație între copiii mei și copiii altor familii. Copiii mei sunt copiii mei, fiecare ne educăm copiii așa cum considerăm noi că trebuie să ne educăm. Nu toți părinții avem aceleași așteptări de la copiii noștri. De exemplu, Maria are un buget lunar la Barcelona, în care trebuie să încadreze, în care trebuie să mănânce, să ducă la film, să ducă la restaurant, să-și ia haine, să călătorească dacă vrea și nu este un buget destul de mare pentru Barcelona. Da? Noi plătim școala, cum e normal, că e copilul nostru, îi plătim locuința și tot ceea ce face ea în decursul unei luni trebuie să încadreze în suma de 1000 de euro. 1000 de euro în Barcelona e foarte puțin. Și în 1000 de euro mănâncă, se îmbracă, ia taxiul, se duce la film, se duce la restaurant, se duce unde dorește ea. Așa 1000 zgârșit sunteți? De euro. Așa de zgârșit sunt. Iar Nico are un salariu la viitorul de 6 milioane de lei și are în momentul de față 70 de milioane în cont, fără să ia un leu de la noi. Ăla seamănă cu maică sa, e foarte zgârșit. Cu cine are mâncare, are mâncare, mănâncă, da? Și are unde să locuiască. Ce să facă cu banii Nico? Dacă are nevoie, ok, îi las 2, 3, 5 milioane cât are nevoie. Are 70 de milioane în cont, Nico, cu salariul de 6 milioane lunar. Mulțumesc! Continuăm. Și mergem cu întrebare roșie. Știu așa, că în urmă cu 10 ani, spuneați că visați la o viață mai tihnită, merg pe vorbele dumneavoastră, abia aștept weekendul să-mi trag blugii pentru o plimbare lejeră sau bermudele pentru o partidă de pescuit în delta. Când ajung însă în delta sau când merg cu familia la Cărturești sâmbăta și văd atâta liniște, îmi pun întrebarea când o să pun toate afacerile pe picioare ca să mă retrag alături de familie și de prieteni. Astăzi însă, după 10 ani, nu s-au schimbat prea multe lucruri, sunteți la fel de activ, la fel de implicat în afaceri, sunteți la fel de recunoscut pe stradă, atât în România, cât și în străinătate. Lumea vă cere autografe, vrea să facă fotografii cu dumneavoastră, numele dumneavoastră este încă, am înțeles, pe peretele căpitanilor la Clubul Barcelona și fiecare gest, fiecare declarație pe care o faceți este și astăzi în atenția presei. Vreau să fiți sincer, vreau să ne spuneți când vă veți retrage din activitate. Urmează întrebarea roșie. Vă place să fiți celebru? Celebru. Celebru era când jucam fotbal. Și cred că această celebritate ne-am câștigat-o pe teren. Ne-am câștigat-o prin ce am făcut, ne-am câștigat-o muncind foarte, foarte mult. Și această performanță sportivă ne-a făcut celebri în întreaga lume. De aceea, atunci când, acum când mergem la Istanbul, lumea ne respectă pe stradă, face poze, fac oamenii poze cu noi, indiferent că sunt suporteri ai celor de la Galatasaray, Fenerbahce sau Beşiktaş, respectă foarte mult performanța pe care am făcut-o. Deci, nu e o chestiune pe care noi ne-am propus-o. Ne-am propus să facem performanță și eu mi-am propus să fac performanță. Eram obsedat cu câștigarea unei cupe europene. Întotdeauna am considerat că un fotbalist trebuie să câștige europene, să joace la un mondial și l-am realizat. Deci, urmările acestor performanțe sportive a adus celebritatea. Bineînțeles că este foarte plăcut acum când mergi pe stradă și vezi că oamenii te privesc cu aceeași simpatie și cu aceeași dragoste ca și înainte când jucam fotbal. Și este un lucru extraordinar și mă tot gândeam așa, băi, cât va dura chestiunea aceasta? Probabil gândeam că atâta timp când nu va exista o altă echipă națională sau o altă generație de fotbaliști care să ne depășească din punct de vedere sportiv,
noi vom fi reperele oamenilor în materie de fotbal. Mulțumesc, continuăm. În 2009, în vacanță, v-ați îngrășat 6 kg. Ați spus atunci că mai bine slăbiți decât să vă cumpărați alte haine, măsură mai mare. Mai mult, de câte ori v-am întâlnit, arătați impecabil și întotdeauna ieșiți în evidență cu stilul dumneavoastră vestimentar, sunteți țiplă. Aveți un aspect foarte îngrijit și sunteți foarte atent întotdeauna cu ținuta dumneavoastră. Vreau să știu cine v-a cultivat gustul pentru modă, vreau să știu ce buget alocați pentru ținutele dumneavoastră și cine vă ajută să vi le alegeți. Urmează întrebarea. Cât de importantă este imaginea pentru o persoană publică? Sora mea m-a ajutat foarte mult să această chestiune vestimentară, pentru că când eram la Calafat, era cea care avea întâietate întotdeauna în partea vestimentară. Părinții noștri, neavând posibilitățile de a ne cumpăra în egală măsură amândurora, ea era prima. Și de multe ori îi furam blugii, luam blugii, ne potriveam și fugeam cu ei în oraș. Și nu odată mi-a fost... dat să mă întâlnesc cu sora mea în centrul orașului și să mă ia la palme, să mă duc acasă, să mă schimb de blugii ei. Și atunci am zis, de fiecare dată când o avea posibilitatea și o avea posibilitatea financiară, o să-mi cumpăr haine, o să-mi umplu dulapul. Deci e vina surorii mele. Buget? Nu am buget. Este important să te îmbraci, dar nu trebuie să avem un șablon fiecare. Eu, dacă îmi place să mă îmbrac în costume, îmbrac în costume. Dacă îmi place să mă îmbrac în blugi, îmbrac în blugi pentru că așa îmi place. Important este să te îmbraci cu gust, să fii curat, să-ți facă plăcere și în momentul în care îți face plăcere când te îmbraci și ești îngrijit, transmite acest lucru și celor din jurul tău. Nu neapărat trebuie să ai haine scumpe, n-am pus niciodată preț pe firma care o poartă o haină, poți să ai haine de nivel mediu și să arăți foarte, foarte bine. Este modul cum îmbraci lucrurile, nu ce haine pui pe tine. Că dacă nu ai atitudine, că eu totdeauna am fost de părere că atitudinea schimbă și valorează foarte, foarte mult. Probabil că și atitudinea asta la noi a fost din Oltenia, așa mai... Noi suntem mai țanțoși în Oltenia și purtăm hainele într-un anumit mod. Mulțumesc! Aveți doi copii adolescenți despre care ați spus așa. Fica mea seamănă mai mult în partea noastră, e aprigă. Ăla mic, mai cu maică, s-a mai delicat. Ambii au ajuns la vârsta primelor iubiri. Și cred, nu, ca orice tată de fată, sunt convinsă că sunteți mai sensibil la iubirile fiicei dumneavoastră. Cu alte cuvinte, vreau să știu dacă sunteți pregătit să îi cunoașteți pe viitorii pretendenți ai fiicei dumneavoastră și acum vă propun să facem un mic salt în viitor. Urmează întrebarea. Veți fi un socru de coșmar sau mai degrabă unul ideal? Când fata mea a împlinit 18 ani, am avut împreună cu soția mea o discuție deschisă cu ea. Da? O jumătate de ori i-am spus cum vedeam eu lucrurile, ajuns la o anumită vârstă, viața o să-i ofere tot felul de întâmplări, de situații pe care trebuie să și le asume, pentru că a făcut deja vârsta majoratului. Mi-aduc aminte că după acea jumătate de oră, Maria mi-a zis, vai tata, mi-a luat așa o piatră de pe inimă, mi-a era teamă să discut atât de multe lucruri dintre cele pe care mi le-ai spus, acum sunt relaxată. Da? Până acum, nu știu ca fata mea să fie avut vreun prieten, ne-ar fi spus dacă nu mie soției mele, problema e la Nico, că nu-l văd, nu mi-a spus de nicio prieten și a zis, băi, faci 18 ani, păi ce facem, nu cunoaștem și noi o fată? Păi nu mi-a zis tata că eu trebuie să fiu fotbal, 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 băi, fotbal, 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 dar... telefonul, te văd toată ziua cu telefonul în mână. Avem ceva în telefonul ăla sau nimic? Da? Îl văd e foarte cu minte. I-am spus, cu minte nu înseamnă că nu poți să cunoști o fată. Cunoști o fată, o scoți la în oraș, bași și tu mâna în contul ăla pentru că ai o grămadă de bani acolo și văd că stai pe ei de pomană. Deci ceva acțiune. Deci eu sunt foarte, foarte deschis cu copiii mei legat de orice subiect, pentru că cred că lucrul cel mai important între părinte și copii este să ai o relație de prietenie, să nu le fie teamă să-ți povestească din lucrurile care le se întâmplă în viață și până acum am reușit să am acest echilibru. Și nu voi fi deloc un socru de coșmar, voi fi cel mai dulce socru posibil.
Așa să fie, ne mai întâlnim. Așa va fi. Mergem cu următoarea întrebare, care este o întrebare roșie. Știu că vă plac. Cariera dumneavoastră cuprinde aproape 500 de meciuri. Ați jucat în 7 campionate din Europa, unele dintre cele mai puternice din lume, și mă refer aici la Anglia, Spania și Italia. Ați înscris foarte multe goluri, ați povestit chiar într-un interviu că uneori stați cu filmul nostru și revedeți acele înregistrări pe internet. Fanilor mai tineri le-ați transmis cu nostalgie că, și vă citez, au pierdut clipe extraordinare și știm că ultimul dumneavoastră meci jucat a fost în 2003 la Hanovra și ați făcut atunci un anunț de retragere discret. Merg pe vorbele dumneavoastră, mă simt obosit, nu are rost să iau bani fără să îi muncesc. Vreau să știu ce ați simțit când ați pășit pe gazon știind că avea să fie ultimul dumneavoastră meci. Vreau să știu dacă vă lipsesc adrenalina de pe teren și scandările suporterilor din tribune. Urmează întrebarea roșie. Ce ați simțit când v-ați pus ghetele în cui? Tot timpul am fost de părere că în momentul în care voi merge o dimineață, a doua, treia, a patra, a cincea, o perioadă îndelungată de timp la stadion, fără să am plăcerea de a mă antrena, înseamnă că a venit momentul să spun stop. În perioada respectivă, când am hotărât la Hanovra să mă retrag, simțeam acest lucru. Nu mai aveam plăcerea de a merge la stadion, probabil datorită durității antrenamentelor germane. Pentru că antrenamente ca în Germania n-am făcut în toată perioada de când am jucat eu fotbal la Craiova până la Hanovra, da? Erau foarte dure antrenamentele. Și mă trezeam dimineața și mă gândeam, ce mai face astăzi? Ce alergări? Era foarte, foarte dur. Aveam un an de contract și clubul dorea să discute cu mine renovarea. Terminam atunci vara și vreau să-mi reînnoiască contractul, să-mi dubleze salariul și să mai dea încă un an de contract. Și le-am spus, nu mai simt plăcere, mă duc la stadion. Să joci, da, îmi plăcea stadioanele pline în Germania, public extraordinar, e minunat să joci într-un astfel de campionat. Dar nu mai simțeam, și în momentul în care nu mai simți plăcere să te duci la stadion, într-un campionat ca cel german, nu poți să faci față. Și atunci am zis, stop, mă retrag. Curaj. Da, acum îmi pare rău. Îmi pare rău pentru că m-am lăsat, că puteam să mai joc 2-3 ani sigur, cu siguranță că dacă aș fi cerut un an de contract în plus, mi-ar fi dat, pentru că făcusem o jumătate de an foarte bună la Hanovra. Am avut posibilitatea să plec în Japonia 2 ani de contract, însă cu gândul la echipa națională am refuzat și am pus ghetele în cui. Dar nu e un moment, e un moment pentru un fotbalist, e un moment foarte, foarte trist. Și problema e că după aceea nu-ți găsești locul. Nu mai dau timp. Nu știu încotro să iei. Eu când am terminat cu fotbalul, nu știam încotro să iau. M-aș fi dus dimineața la stadion când a trecut perioada de vacanță și când te saturi în vacanță într-o lună de zile, îmi lipsea gazonul, îmi lipsea atmosfera din vestiar, îmi lipseau cantonamentele, îmi lipseau emoția meciurilor, pentru că în momentul în care ai 20 ceva de ani de emoții, de trăiri, și pui stop dintr-o dată, nu știu încotro să iei, nu știam dimineața încotro să mă duc, nu știam ce să fac. Și simțeam multă pe lipsa fotbalului. Mulțumesc. Rămânem tot aici, la cariera sportivă. Ați fost la un pas să semnați cu Real Madrid în 1990. Spuneați că am avut contractul cu Real Madrid 2 zile pe noptieră, dar nu l-am semnat pentru că nu știam cine e Real Madrid, eu nu am realizat. Am zis să mă mai aștepte. Emil Săndoi era disperat, îmi lua mâna și mi-o punea pe X. Semnează, mă, ești nebun, e Real Madrid. Eu? Nu și nu. Până la urmă ați ales Eindhoven, ați mărturisit ulterior că ați greșit, însă nu aveați experiență și nu știați ce să cereți. Ați spus că nu ați avut pe nimeni lângă dumneavoastră care să vă îndrume și care să vă vrea binele. Urmează întrebarea. Care este marele regret al carierei dumneavoastră? Mai multe. Acesta poate să fie unul. Însă tot timpul m-am gândit, ok, mergeam la Real Madrid atunci, în 90, nu aveam garanția că tot ce avea să urmeze ulterior să fie la nivelul la care am făcut performanță, pentru că, exceptând faptul, și am undeva un off legat de Liga Campionilor, că n-am reușit să câștig Liga Campionilor cu nicio echipă, în rest,
am câștigat toate trofeele pe care le puteam câștiga la nivel de club. Am jucat la 3 campionate mondiale și, din păcate, echipa și fotbalul românesc nu este atât de puternic cât să emite pretenții la câștigarea titlului mondial, cu toate că în 94 am fost atât de aproape. Da? Am jucat la 2 campionate europene, deci cred că am făcut performanța maximă pe care putea să o facă un fotbalist român. Cu siguranță nu aș fi făcut anumite transferuri la anumite cluburi, dar nu m-aș fi transferat la anumite cluburi, sau aș fi ales alte destinații de-a lungul carierei. În căutare de ce? Eu am făcut o greșeală spre sfârșitul carierei, punând echipa națională pe primul plan. Asta a fost alegerea. Când am ales să mă duc la Dinamo, am spus, mă duc la Dinamo, nu vreau să mă duc în Japonia 2 ani de zile, pentru că pierd legătura cu echipa națională. Și jucasem peste 100 de meciuri la echipa națională. Dar și am zis, rămân aici, sunt aproape de echipa națională, joc în echipa națională, de parcă aș fi jucat 2 meciuri. Da? Deci, astfel de decizii, probabil că le-aș fi, nu cu siguranță că le-aș fi schimbat, dar, cum am vorbit și mai devreme, fac parte din părțile celelalte pe care trebuie să ne le asumăm. Mulțumesc. Mergem cu o întrebare roșie. Mai avem, să știți. Tot roșie. Nu sunteți un om sărac. Ați muncit și ați câștigat din fotbal milioane de euro. Înțeleg că ați investit cu folos. Ați mai și pierdut. Vă citez. Foarte interesante vorbele acestea. Banii contează cel mai mult. Peste tot, nu numai în sport. Din declarația dumneavoastră înțeleg că știți foarte bine care este realmente valoarea banilor, valoarea banului, și aș vrea să știu dacă ați luat decizii în viața aceasta și în funcție sau doar în funcție de numărul de zerouri din contract. Vreau să știu dacă și astăzi vă mențineți această declarație și vreau să știu când nu contează banii în viață. Urmează întrebarea roșie. Ați făcut vreodată vreun compromis doar pentru bani? Dacă aș fi făcut, am putut să fac de-a lungul timpului. Și pe bani mulți. Pe bani foarte, foarte mulți. La un moment dat eram la o echipă de fotbal și am primit o ofertă să nu intru pe teren, o ofertă care era din nivelul salariului pe tot anul. Și n-am făcut-o. Mai ai nevoie de completări? Întotdeauna. Eu cred că am spus totul cu răspunsul la întrebarea aceasta. Niciodată nu. Atunci când trebuia să alegi o situație ca aceasta, de exemplu, în care trebuia să trădez echipa care mă plătea, e imposibil să faci așa ceva. Cel puțin așa cred eu. Mulțumesc. Continuăm. Pentru cariera de succes pe care ați avut-o, ați fost dispus să faceți sacrificii la care alții nu s-ar fi gândit și vă dau acum un exemplu. Nu v-ați dus la nunta surorii dumneavoastră. Pentru că vă era teamă să nu spună coechipierii că vă stă capul la distracții, vă citez, jucam la Universitatea Craiova, aveam un meci în cupele europene cu Dinamo Kiev și nu i-am cerut voia antrenorului. Așa am crezut eu că e bine. Am jucat în ultimul sfert de oră abia al acelei partide, deși eu speram să fiu titular. An mai târziu, sora dumneavoastră a aflat că ați mințit când i-ați spus că în fapt nu vă lăsa antrenorul. De la un campion, pentru cei care ne urmăresc, aș vrea să-mi spuneți dacă acel sacrificiu realmente a meritat și dacă mai sunt și alte sacrificii pe care astăzi le regretați. Urmează întrebarea. Ce nu trebuie sacrificat niciodată în numele succesului? Nu-mi pare rău de niciun sacrificiu pe care l-am făcut vreodată pentru fotbal, pentru că ce mi-a dat mie fotbalul de-a lungul timpului, performanțele, în special performanțele pe care le-am făcut, câștigurile materiale sunt uriașe. Da? Iar dacă ar fi să o iau de la început, aș fi dispus să fac dublu sacrificiilor pe care le-am făcut de-a lungul carierei, ca să trăiesc jumătate din performanțele pe care le-am făcut. Deci dublu sacrificiu contra jumătate performanțe.
gustul performanței sportive este atât de plăcut încât merită să faci orice sacrificiu, mai puțin familia, ca să ajungi să guști din cupa performanțelor, din gustul acestei performanțe. E superb când pui, am un prieten care spune tot timpul, ai luat-o și ai pus-o pe cap, când pui un trofeu atât de important și îl ridici. Am avut șansa să fiu și capitanul Barcelonei și să ridic Cupa Cupelor cu Barcelona și alte trofei pe care le-am câștigat acolo. Dar gustul succesului este atât de dulce și atât de plăcut încât eu îi sfătuiesc pe copiii aceștia care acum se apucă de fotbal să facă orice sacrificiu uman le stă la dispoziție să facă performanță și să guste performanța. Continuăm. Mulțumesc. În 2014, publicația britanică The Guardian v-a nominalizat pe dumneavoastră și pe Gică Hagi în top 100 cei mai buni fotbaliști ai lumii. Ați spus atunci așa: e foarte greu să spui cine este cel mai bun fotbalist din lume. Eu am jucat alături de Romario, Ronaldo și Hagi, așa că este foarte dificil să aleg unul singur. Însă, fără îndoială, pentru mine Messi este cel mai bun jucător din istoria fotbalului. Toți cei pe care i-ați enumerat mai sus sunt atacanți. Nu știu cum e cu victoria unei echipe, dar bănuiesc că utilă este și apărarea când vine vorba de echipă. Dumneavoastră ați fost fundaș. Urmează întrebarea. Care este cel mai mare fotbalist român din toate timpurile pentru dumneavoastră? În fotbal se spune că titlurile le câștigă apărarea, nu atacul. Asta făcând legătura cu ce mi-ai zis mai devreme. Dar întotdeauna atacanții sunt mai bine plătiți decât fundașii. Nu toți, dar majoritatea. Da, cu siguranță că Gică este cel mai bun fotbalist pe care a dat fotbalul românesc, iar eu sunt mândru că am fost în acest duel de cel mai bun fotbalist al anului timp de 10 ani de zile, pentru că 10 ani de zile aceste titluri de cel mai bun fotbalist al anului le-am împărțit eu cu Gică. De fapt, au fost 11 ani, 5 ani Gică, 6 eu, el mai câștigase 2 și are 7 titluri de cel mai bun fotbalist român al anului, eu vin pe locul 2 cu 6. Faptul că i-am luat 6 titluri cel mai bun fotbalist din istorie, pentru mine este un lucru extraordinar. Și dar lucrul ăsta știe și Gică. Gică a fost atât de mare pentru că a avut alături de el jucători importanți. Și sunt convins că nu ai făcut performanțele respective dacă nu ne avea în echipa națională pe mine, pe Petrescu, pe Lupescu, pe Ilie Dumitrescu, pe Lăcătuș, pe Răduciuiu, alături de care să facă performanță. Gică era omul care, în ultimii 30 de metri, asta era viața echipei noastre naționale. Noi ne făceam treaba până la 30 de metri. La 30 de metri ia o Gică și rezolvă. Tot jocul nostru ofensiv era pe genul lui Gică. Da? Însă munca cealaltă, da, era a noastră. Noi ne duceam până acolo, noi ne apăram, noi ne luptam la cornere cu adversarii. Gică făcea finețea, da? Acea frișcă de pe tort. Era lui. Mulțumesc. Să știți că am ajuns la ultima întrebare. Acum urmează ultima întrebare. E roșie? Da. Urmează așadar o întrebare roșie. Spuneți așa. Ambiția oltenească o am de la mama. Unul din naturile mele a fost această ambiție oltenească. Întotdeauna mi-am pus ștacheta foarte sus, numai așa mă puteam motiva. Când eram mic și mă jucam singur în curtea casei mele din Calafat, mă visam capitanul Craiovei și capitanul echipei naționale. Nu visam doar că o să joc la Craiova, care era icoana copilăriei noastre. Nu exista ceva mai frumos în Oltenia. Dar nu. Eu visam să fiu capitan la națională. Sunteți un norocos, v-ați îndeplinit tot ceea ce ați visat în copilărie. Aș vrea să știu dacă este ceva ce v-ați propus în viața aceasta și încă nu ați realizat. Urmează întrebarea roșie. Cine era astăzi Gică Popescu dacă nu făcea fotbal? Probabil un profesor de sport. Înainte de a începe să joc fotbal și să fac fotbal de performanță, ca toți copiii ne gândeam ce putem să facem în viață. Fiind iubitor de sport, îmi doream să fac facultatea pe care am și terminat-o de altfel, facultatea de educație fizică și sport. Fiind la Calafat, perspectivele erau foarte, foarte limitate și cu
cunoașterea noastră vis-a-vis de lumea întreagă era una foarte redusă, pentru că ce puteam să... Care erau cunoștințele noastre? Mă uitam la televizor, cele două ore, trei ore, și cam ăsta era contactul nostru cu exteriorul orașului Calafat. Da? Nu mai ceam la Craiova, la București, n-aveam motive, deci de unde să ne luăm perspective? De unde să ne luăm visuri? Să ne putem propune idealuri? Decât din în curte, cu tataie, cu mamaie, cu mama, cu la Craiova. La Craiova ne ducea numai dacă jucam fotbal, cu echipa sau... Erau posibilitățile de a depăși granițele Calafatului erau foarte reduse. De unde să-mi iau eu perspective importante pentru un viitor al meu? N-aveam de unde. Noroc că a venit după aceea Revoluția și refuzul cu Real Madrid se leagă tot de lipsa de cunoaștere. Nu știam cine e Real Madrid. Da? Nu ajunseseră cunoștințele la noi, să spui, mă duc la televizor și sau mă uit pe net și văd Real Madrid. Cine e Real Madrid? Nu știam cine e Real Madrid. Cu toate că Gică semnase și la un moment dat m-am dus la el și spuneam, păi Gică, uite, Real Madrid. Gică era un timp mai dur, așa, nu... Și mă întrebă, dar tu ce ai mai cerut la Real Madrid? Aș cere și eu ca tine. Da, mi-ai pune și un bilet de avion sau... Nu știu. Nu știam nici măcar ce să cerem în contract, cu toate că aveam oameni care ne dădeau că târcoale, manageri... Vă mai dau timp. Da, reprezentanți. Deci toată această... acest refuz pe care eu l-am făcut vis-a-vis de Real Madrid a fost tocmai de lipsa de cunoaștere. Dacă atunci aveam o lipsă de cunoaștere în vara lui 90, ți închipui când eram la Calafat? Mulțumesc. Am ajuns la final. Maraton, 40 de întrebări. O să vedem evaluarea mea. După ce vedem împreună tabelul, vreau să vedem toate întrebările prin care am trecut. Deși m-ați întrebat de mai multe ori dacă să spuneți pas, sau am avut sentimentul că vă doriți să spuneți pas măcar unei întrebări, ați luat toate întrebările, ați răspuns tuturor celor 40 de întrebări, nu ați sărit nicio întrebare și, dacă văd bine, a mai rămas încă ceva timp, sunt 8 minute pe care le putem folosi, vi le ofer, sunt generoasă, dacă... A rămas ceva ce eu nu v-am întrebat și v-ați fi dorit să vă întreb. Dacă sunt chestiuni pe care ați dori să le spuneți, să le completați, sau sunt lucruri pe care absolut nu le-am atins absolut deloc. Probabil că aș fi preferat să vorbim puțin mai mult de Euro 2020. Vă rog. Pentru că eu sunt foarte legat de acest proiect. Proiect pe care l-am luat de la cota zero, poate chiar mai jos, și l-am adus la un nivel unde rezultatele au început să se vadă. Și când vorbesc de rezultate, nu mă refer, așa cum o făcea toată lumea și o face toată lumea în continuare, stadioane, toate aceste realizări care se văd. Noi am avut alte 12 garanții guvernamentale care guvernul României le-a promis către UEFA și le-a asumat, da? Și pe care le-am dus la bun sfârșit, înainte de vara aceasta. Deci noi eram pregătiți în vara aceasta să organizăm Euro 2020 și fără terminarea stadioanelor, pentru că respectivele stadioane erau folosite în caz că echipele care jucau la București ar fi dorit pentru antrenamente. Deci dacă nu făceam cele trei stadioane, puteam să organizăm la fel de bine Euro 2020. Am spus mai devreme de aeroport, că este aproape gata, de calea ferată și cele 150 de baze. Da? Deci este un proiect la care țin enorm și la care am muncit din prima zi într-un mod incredibil. Și este proiectul la care eu să mă raportez de acum încolo ca performanțe după ce am terminat cu fotbalul. Euro 2020. Mai sunt 6 luni de zile sau 8 luni de zile până la startul evenimentelor. Sperăm ca lucrurile să se îmbunătățească din punct de vedere sanitar, astfel încât să putem să aducem oamenii la stadion și să se desfășoare Euro 2020, pentru că un euro fără spectatori ar fi sărac. Ne uităm și acum la meciurile de fotbal fără spectatori. Este ca o piesă de teatru fără oameni în sală. Și sunt convins că va fi un real succes organizarea acestui turneu final. Eu vă mulțumesc, noastră, că ne-ați fost alături în această seară. Vă urez succes pe mai departe cu acest proiect. Mi-a plăcut să văd un bărbat foarte bogat, dar un tată cumpătat, care
a înțeles, care numește și se vede că așa și trăiți. Faceți foarte bine distinția între respect și avere. E un lucru important și ar fi foarte frumos dacă am vedea în societate mai mulți oameni înstăriți care să aibă această mentalitate. Mulțumesc, Giga Popescu, pentru prezența în emisiune. Mulțumesc de invitație. Să rămână. Sunt Denise Rifai. Dragi telespectatori, am ajuns la finalul emisiunii 40 de întrebări. Săptămâna viitoare, la aceeași oră, vom fi din nou în fața dumneavoastră cu un nou invitat și cu noi întrebări. Mulțumesc frumos pentru atenție. Seară frumoasă!